Oksana Shemiachina s-a mutat într-un oraș mare pentru a-și găsi un loc de muncă. Abia împlinise 18 ani. În satul de unde provenea, nu erau locuri de muncă. Localnicii încercau să-l părăsească, mutându-se în oraș și lăsându-și casele. Deci cândva satul prospera. Aproape toată populația masculină lucra în minele din apropiere. Apoi, minereurile s-au terminat, minele au fost închise, iar bărbații găseau muncă în oraș, la 2 ore distanță de sat sau se mutau complet acolo, luându-și familiile cu ei. Shemiachinii voiau să se mute, dar le părea rău să părăsească locuința. Casa cu verandă, grădină, astfel că părinții Oksanei, cât se putea ea aminti, plecau dimineața de vreme în oraș cu igui lor și se întorceau aproape de seară. Pe Oksana, care avea 3 ani, o supraveghea bunica Evdocheia în tot acest timp. Când aceasta a murit, Oksana era în clasa a 2-a. De atunci a început viața ei independentă. Gătea pentru ea și părinți, care se întorceau acasă doar seara. Își făcea singură temele, își pregătea uniforma, făcea curățenie generală o dată pe săptămână și încălzea baia. La început, vecinii mai în vârstă aveau grijă de fetiță, dar curând și-au dat seama că nu trebuie să se îngrijoreze pentru Oksana. Se descurca foarte bine. Încă din copilărie, Oksana îi plăcea să-și împletească singură părul, să-și facă coafuri interesante. Apoi a învățat să se machieze, folosind cosmeticele prietenelor. Așa a apărut prima ei vis, să-și cumpere propriile cosmetice. Oksana a găsit un loc de muncă part-time. Mergea la vecini, oferindu-le ajutorul în gospodărie. Aducea lemne, mulgea și hrănea vacile, spăla podelele, călca lenjeriile. Vecinii îi dădeau cu plăcere sarcini, dar pe la spatele Oksanei se șușotea. Uite, fata s-a apucat să-și hrănească părinții. Sau pe ea însăși. Probabil că nu îi dau deloc bani. Deloc nu se ocupă de copil. Oksana nu lua în seamă bârfele. În jumătate de an, a reușit să strângă suma necesară. În vacanță, a convins părinții să o ia cu ei în oraș pentru o zi. Așezată pe bancheta din spate cu un termos și un sandwich, Oksana privea luminile orașului mare apărând în depărtare și răsfoia bancnotele din buzunar. Părinții au dus-o la fabrica unde lucrau. Au lăsat-o pe Oksana în camera de odihnă de la parter. Și au cerut-o strict. Dacă te văd aici, ne va costa scump. Stai liniștită, nu pleca nicăieri. La prânz, tata te va duce în oraș. Acolo te vei întâlni cu mătușa Masha, vei rămâne la ea. Între timp, odihnește-te, citește o carte, desenează. Sandwichurile au mai rămas. În dulapul de pe raftul de sus sunt ascunse bomboane. Bea ceai. Părinții au plecat. Oksana a rămas singură în camera întunecată cu o fereastră mare, construindu-și un colț confortabil din propria ei haină. Apoi a început să deseneze pe fereastră, uitând de timp. A găsit bomboanele ascunse de părinți, a mâncat câteva. La prânz, tata, așa cum promisese, a dus-o pe Oksana în oraș, la mătușa. Aceasta era verișoara lui, Masha. Masha era o femeie mare și bună, de aproape 2 metri înălțime, care mirosea ceva dulce. Lucra ca brutăreasă. Masha era liberă în acea zi. A întâlnit-o pe nepoată, a dus-o la piață ca Oksana să-și cumpere cosmetice. Apoi a dus-o în micul ei birou. A hrănit-o cu supă caldă și pâine, mai gustoasă decât orice altceva Oksana mâncase vreodată. Apoi a întrebat cu un zâmbet șiret, observând cum Oksana bea ceai cu biscuiți. Ei bine, mărturisește, cine este iubitul tău? În cine te-ai îndrăgostit? Oksana s-a uitat surprinsă la mătușă. Iubit? Ce? Ești în ce clasă acum? În a 5-a? Da, ai început să visezi la băieți prea devreme, a râs mătușa Masha. Ei bine, nu te judec. Am fost și eu așa. În capul meu era doar dragoste. Ce dragoste? Oksana a crăpat biscuiții. Cum adică ce? Pentru cine ai cumpărat toate astea? Uite, mătușa Masha a început să scoată din pachet tuburi și flacoane pe masă. Și rimel, și ruj. Te-ai îndrăgostit, fără îndoială. Oksana s-a încruntat. Nu m-am îndrăgostit. Nu spune prostii. Vreau doar să învăț să mă machiez. De ce? Nu a înțeles mătușa Masha. Ești deja o fată frumoasă. Ai ochi mari, obraje roșii. Mai întâi vreau să învăț să mă machiez pe mine, iar apoi pe alții. A suspinat mătușa Masha. Tu, cumva, te-ai apucat de asta? Vrei să machiezi fețe? Vreau. Părinții au venit să o ia pe Oksana seara. De la rudenie au aflat despre visurile fiicei. Tatăl nu le-a aprobat. Ce fel de meserie este aceasta?
să machiezi pe alții. Meseria trebuie să fie necesară, utilă, pentru a nu rămâne fără muncă în caz de ceva. Oxana a învățat elementele meșteșugului în secret de tatăl ei. Se temea că acesta îi va lua sau va arunca chiar comorile ei, obținute cu atât de mult efort. Se antrena pe prietene, pe ea însăși. A descoperit în bibliotecă reviste de modă și a încercat să reproducă machiajul modelelor. Nu îi ieșea foarte bine. Oxana înțelegea că are nevoie de mai multe: umbre, culori, pensule. A mers din nou să le ofere ajutorul vecinilor. Și a început din nou să economisească bani. Apoi s-a întâmplat o nenorocire. Tatăl a murit. Oxana și mama, după ce au plâns plecarea lui, au început să se gândească la cum vor trăi mai departe. Fără tată ar fi fost foarte greu. Salariul mamei nu era suficient. Oxana a declarat că va merge să lucreze, dar mama a interzis. Trebuie să înveți. Ce muncă? Ai înnebunit? Se revolta ea. Lasă aceste gânduri, Oxana. Noi și tatăl tău nu am muncit atât de mulți ani ca tu să speli podelele în loc să mergi la școală. Ai înțeles? Au luat o decizie dificilă. Au lăsat casa, au închiriat o cameră aproape de fabrică. Mama a luat ture suplimentare. Oxana nu o mai vedea deloc. Dimineața pleca la școală cu primul autobuz. Ziua își făcea temele, se ocupa de gospodărie. Iar mama, întorcându-se de la muncă, mânca și se culca, pentru a se trezi apoi și a merge la tura de noapte. Din cauza acestui regim, sănătatea ei s-a deteriorat. Oxana a observat asta. A convins-o pe mamă să lase o tură, să aibă grijă de ea. Iar ea s-a angajat la o muncă partime într-un cafe. Spăla vasele după școală până târziu noapte. Viața începea să se așeze. Oxana a împlinit 15 ani. Vara, ea și mama mergeau în sat pentru a curăța casa, a se spăla în baie, a lucra în grădină. Vecina baba Sveta avea grijă de tot în absența lor. Oxana și-a amintit de visul ei vechi de a deveni macheapartist. A decis să economisească din nou bani pentru a merge la cursuri. Dar soarta i-a adus o nouă încercare. Mama s-a îmbolnăvit, a căzut după un accident. Oxana, cu un zâmbet pe față, avea grijă de mama bolnavă. De 3 ori pe zi îi ștergea buzele cu un burete, o hrănea cu lingurița. Îi povestea cum a fost ziua la școală și la muncă. Trebuia să se miște ca o veveriță în roată. Să fugă de la școală acasă la mama, de acasă la muncă, acolo să ia o pauză și să fugă din nou acasă. Șeful a fost înțelegător cu Oxana, închizând ochii la pauzele ei frecvente. În schimb, i-a redus salariul. A trebuit să uite de vis. În acel moment, mătușa Mașa a venit în ajutorul Oxanei. În zilele ei libere, stătea cu mama ei, avea grijă de ea, gătea, făcea curățenie. Așa au trăit încă 2 ani, până când mama Oxanei, care, după cum părea fiicei, se îmbunătățise, a murit. Au îngropat-o în sat lângă soțul ei. Vecinele bătrâne, aceleași care au bârfit atât de mult despre Șemiachin, s-au adunat în jurul Oxanei în timpul înmormântării și au început să plângă. O, fetiță, ce te faci acum? Ai rămas singură, complet singură. Te vei pierde acum fără mancheta. Plângerea lor a fost întreruptă brusc și cu hotărâre de mătușa Mașa, care a strigat. Taci! Nu mai plângeți aici! E destul, nu mai cârtiți! Nu-i nimic, nu se va pierde, o voi ajuta. Vom trăi împreună, da, Oxana? Oxana a dat din cap, zâmbind. Mătușa Mașa a îmbrățișat-o cu brațele ei mari și puternice și a privit atât de convingător la vecine, încât acestea s-au retras imediat. Și-a ținut promisiunea. Oxana a început să locuiască cu ea. A terminat școala în liniște, a început să se gândească ce să facă mai departe cu viața ei. În sat a rămas casa părintească. Poate acum să meargă și să locuiască în ea. Dar Oxana nu voia să se întoarcă. După toate încercările dificile, a decis că a venit timpul să-și îndeplinească visul vechi. Și a mers la cursuri. A combinat studiile cu 2 locuri de muncă. Încă spăla vasele în cafe și vindea bilete la casa de bilete a cinematografului. Îi plăcea să învețe. Oxana se simțea în largul ei printre pensule, modele și alți macheapartiști. Acasă exersa tot ce învățase pe mătușa ei. Mașa era încântată. Nu-i rău. Zâmbea ea, privindu-se în oglindă. Parcă m-am făcut mai proaspătă, nu? Am îmbătrânit așa? Asta se numește machiaj lifting, împărtășea Oxana cu mândrie. Săptămâna viitoare voi încerca un machiaj de seară. Ești de acord? Vei putea merge la o întâlnire. Mașa a lăsat oglinda deoparte și a râs, lăsând-o pe Oxana să termine. O, întâlnire!
Așa să spui. Unde să merg eu? Dar pentru tine este perfect. Ai pe cineva în vedere? De unde să caut eu logodnici? La spălătorie. A râs Oxana. La cinema vin toți cu fetele. În bucătărie sunt doar bucătari căsătoriți. Ar trebui să fii mai des pe afară, s-a plâns Mașa, închizând ochii pentru ca Oxana să-i aplice fardul. Nu să vinzi bilete, ci să mergi tu însăți la cinema, la un concert. Unde se duc tinerii acum să se distreze. Oxana a suspinat. Nu am timp, mătușa Mașa, nu am timp. Trebuie să lucrez. Mătușa a oftat. Munca nu este lup, nu fuge în pădure. Iar tinerețea trece repede, nu apuci să clipești. Seara, ea a plecat la o întâlnire cu un alt admirator, un măcelar de la brutărie. Oxana a plecat la muncă. Revenind târziu noaptea, s-a culcat. Iar când a venit a doua zi la schimbul ei la cinematograf, a descoperit o surpriză. Unul dintre vizitatori a lăsat pentru ea un bilețel. În el a lăsat numărul său de telefon. A cerut să o sune. Oxana și-a amintit de el. Un băiat înalt cu ochelari negri. Ieri a cumpărat un întreg rând, apoi au venit prietenii lui. Au lăsat după ei multă mizerie. Oxana le-a făcut observație, apărând-o pe femeia de serviciu. A cerut să strângă totul. Toți prietenii băiatului au plecat, lăsând insulte. Iar el a rămas. A ajutat cu plăcere să strângă gunoiul de pe podea și din scaune, și a cerut scuze. Și a plecat. În stomacul Oxanei au zburat fluturi. Înseamnă că s-a întors. Mă căuta, s-a gândit ea. Și a sunat de la telefonul de serviciu. Băiatul a răspuns, s-a bucurat să o audă pe Oxana și s-a prezentat. Mă numesc Egor, am vrut să ne cunoaștem și ieri, dar m-am temut. Mi-e rușine. Și pentru comportamentul prietenilor mei, mi-e rușine. Sper că nu ți s-a întâmplat nimic din cauza acestui incident? Oxana a aruncat o privire la șefa ei, care la 10 metri de ea striga la cineva. Nu, totul este în regulă. Te distrag de la muncă, nu? A ghicit Egor. Poate ne întâlnim? Mâine, ziua sau în orice moment care îți va fi convenabil. Oxana a fost surprinsă de faptul că Egor este liber marți după amiază. S-au întâlnit la un cafe. Egor a făcut comanda, a plătit nota și a explicat că nu studiază nicăieri. Lucrează la firma tatălui său, așa că nu este legat de un program fix. Te invidiez, a recunoscut Oxana, trăgând de suc. Mie niciodată nu mă ajunge timp. Mereu alerg undeva. I-a povestit despre părinți, muncă și despre bună mătușa Mașa. Egor a ascultat-o atent și a dat din cap. Da, nu ți-a fost ușor. Ești puternică, te admir. Oxana s-a înroșit. Egor a dus-o acasă. S-au înțeles pentru o întâlnire următoare, peste o săptămână. În singura zi liberă a Oxanei. Mătușa Mașa, care a văzut pe fereastră nepoata mergând alături de un tânăr, a năvălit asupra ei cu întrebări, de îndată ce Oxana a pășit pragul. Așa, mărturisește, cine este acesta? Ce fel de băiat? Tânăr? Frumos? Oxana a râs rușinată. Mătușa Mașa. Doar un cunoscut de la muncă. Un băiat bun. Aha, așa este. A zâmbit șiret mătușa Mașa, văzând roșeața de pe fața nepoatei. Egor și Oxana s-au apropiat rapid. S-au întâlnit mai întâi o dată pe săptămână, apoi mai des. Până când, în cele din urmă, după câteva luni, Egor s-a aplecat brusc în fața ei, în mijlocul sălii de restaurant. Te vei căsători cu mine, Oxana. Ești cea mai frumoasă fată dintre toate pe care le-am întâlnit. Te iubesc. Și eu te iubesc, a răspuns Oxana în șoaptă, întinzându-și mâna pentru inel. Nunta a avut loc peste o săptămână. A fost nevoie să cumpere în grabă o rochie și să caute o sală de restaurant. Au fost puțini invitați. Mătușa Mașa din partea Oxanei, prietenii lui Egor, el nu mai vorbea de mult cu părinții săi, s-au certat și i-a cerut Oxanei să nu întrebe despre motivul acestei certuri. Oxana s-a mutat la Egor în apartamentul său cu 2 camere din centrul orașului. A renunțat la muncă la cafe și la cinematograf, așa cum a insistat soțul. S-a dedicat complet studiilor pentru a deveni make-up artist. După 6 luni, lucra deja într-un mic salon și aștepta un copil de la Egor. Au avut 3 copii. Fata cea mare, Mașa, în cinstea mătușii, băiatul, Tolia, în cinstea tatălui, și cea mică, Vasilisa, în cinstea mamei. Oxana a fost de 3 ori în concediu de maternitate și a schimbat de 3 ori salonul, pentru că niciun proprietar nu dorea să aștepte întoarcerea unui specialist timp de un an. La un moment dat,
Oxana a realizat că poate deschide propriul său cabinet acasă și să primească clientele în pauzele dintre treburile casnice. Așa a procedat. Îl însoțea pe Egor la muncă, făcea ordine, se juca cu copiii, îi hrănea. Iar în timpul orei de liniște, lucra liniștită în colțul ei. Egor conducea o firmă de construcții. După nuntă, a început să ia mai în serios responsabilitățile sale. Dimineața se pregătea, îmbrăca un costum, pleca, se întorcea acasă pe la 6. Neapărat îi povestea soției despre ce s-a întâmplat în ziua respectivă la birou. Despre întâlniri, certuri cu subordonații și clienții. Oxana era mândră de soțul ei. În ochii ei, el era un furnizor și un protector, un adevărat bărbat. Nașterea primei fetițe, Masha, a întărit acest sentiment. Egor nu se despărțea de fiica lui. O arăta prietenilor care veniseră să viziteze tinerii părinți, lăudându-se. Iată, fetița mea, Masha. De ce ați ales acest nume? Întrebau prietenii din curiozitate. Egor povestea despre mătușa Masha, care practic a adoptat-o pe Oxana. Cel mai bun prieten al lui Egor, în același timp și adjunctul său, Vasili Lunikov, văzând-o odată pe mătușa Masha în vizită la Egor și Oxana, a râs. O, ești tu aceea, bucătăreasa, nu? Mama adoptivă a Oxanei noastre. Oxana zâmbea. O hrănea pe Masha în dormitor și observa scena din coridor de la distanță. Spre deosebire de Oxana, mătușa Masha nu a apreciat încercarea originală de a se prezenta. În cuvintele lui Vasili, în zâmbetul său veninos, Oxana a simțit dispreț. Eu sunt brutăreasă, nu bucătăreasă, l-a corectat ea pe oaspete cu vocea ei joasă. Și e timpul să plecați. Nu e bine să aduceți germeni în casă cu un copil mic. Haideți, la revedere! A pus mâna pe umărul lui Lunikov, l-a împins ușor spre ușă. Vasili a rămas perplex. Bine, plec. Egor, conducându-le pe prieten, s-a năpustit asupra mătușii Masha. Ești complet nebună? Așa să-l dai afară pe Vasil? Nu am cuvinte. Omul a venit să mă felicite din cele mai bune intenții. Nu te certa, a cerut Oxana din dormitor, pentru a nu o trezi pe fiică. Egor a închis ușa dormitorului. Au discutat mult despre ceva cu mătușa Masha în bucătărie. După care femeia a plecat. Egor a închis ușa după ea și a spus sarcastic, la revedere. Oxana, așezând copilul, a ieșit la soțul ei. Acesta stătea singur în bucătărie, posomorât, bea cafea. Privind-o din colțul ochiului, a declarat. Mătușa ta Masha nu va mai veni aici. Nu mă respectă deloc, nici pe mine, nici pe prietenii mei. Oxana, desigur, a încercat să împace soțul cu mătușa, să afle de la Masha motivele certurilor lor. Aceasta a repetat cuvintele soțului Oxanei și a refuzat să se împace. Acest Egor al tău nu mă respectă deloc. Nu voi mai pune piciorul în apartamentul lui blestemat. Mătușa Masha a încercat să o convingă pe Oxana că trebuie să se gândească la ce fel de om trăiește, cu ce fel de om și-a legat viața. Oxana se ferea de astfel de discuții. Când mergea singură sau cu copiii să o viziteze pe mătușă, știa deja despre ce va vorbi, stând la masă, plină cu prăjituri de casă. Numai după nașterea lui Anatolie, al doilea copil al Oxanei, mătușa Masha a încetat să insiste asupra divorțului nepoatei. Oxanei nu îi mai rămânea timp să o viziteze pe mătușa, cei doi copii și treburile casnice îi ocupau timpul. Comunicarea cu mătușa Masha, de aceea, s-a redus la scurte conversații telefonice. După nașterea Vasilisei, mătușa Masha a murit. Plângând pierderea, Oxana a mers în cămăruța ei, unde a locuit o vreme, pentru a lua lucrurile mătușii ca amintire. A luat un serviciu de cristal pentru 2 persoane, fotografii, ceasuri de perete. Familia s-a mutat într-un apartament mai mare. Aici, fiecare copil avea camera lui, iar Oxana avea lângă un pat uriaș o toaletă modernă. Egor a decorat apartamentul după gustul său. Oxana nu îndrăznea să conteste alegerea soțului în ceea ce privește mobilierul, culoarea pereților și draperiile. La urma urmei, Egor plătea pentru tot. Era aici stăpânul de plin drept. Apartamentul a ieșit, în cele din urmă, minimalist și foarte modern. Odată, Egor s-a întors de la birou, a văzut pe peretele din sufragerie ceasurile vechi cu cuc și a intrat în furie. Oxana, ce este asta? A ieșit din bucătărie, unde gătea cina cu prosopul în mână. Ce este, Egor? Ai luat copiii? Ce este? A dat din cap Egor spre ceasuri. Oxana a zâmbit. Acestea sunt ceasurile mătușii Masha. Le-am luat ca amintire. Copiilor le plac foarte mult. Nu te superi, nu?
M-am gândit că nu m-am amestecat în reparații. Ai făcut totul după cum ai vrut în apartamentul nostru. Așa că am crezut că ar trebui să aduc măcar ceva de la mine. Iată, am pus ceasurile. Îți plac? Egor a râs nervos. Nu te-ai amestecat? În apartamentul nostru? Ceasuri. A repetat el. Oxana, ești nebună. Dă-le jos imediat. Mâine voi chema un meșter. El va astupa gaura din perete. Oxana a rămas perplexă. Dar acesta este și casa mea. A amintit timid ea soțului. Nu pot să pun în sufragerie ceasurile care îmi plac. Nu poți, a răspuns Egor, dezbrăcându-se de sacou. Fără permisiunea mea, nu mai există nicio inovație. Credeam că suntem o familie, Oxana, și ar trebui să ne consultăm înainte de a lua astfel de decizii. Eu m-am consultat cu tine la fiecare etapă a reparației. Ai uitat? Oxanei i-a fost rușine. I-a cerut soțului iertare, amintindu-și că el, într-adevăr, înainte de a aproba anumite lucrări, îi cerea părerea. De fapt, Oxana era de acord fără intare. Dar acestea erau deja problemele ei și alegerea ei. Ceasurile cu cuc le-a pus cu grijă într-o cutie de pantofi și le-a ascuns pe raft. În curând a uitat de ele, deoarece toată atenția ei era ocupată de copii și de casă. Iar după deschiderea propriului cabinet, nu a mai avut timp să se gândească la trecut. Egor uita adesea să aducă copiii de la școală și grădiniță acasă, iar după nașterea Vasilisei, această activitate a căzut complet pe umerii Oxanei. Soțul se referea la afaceri, negocieri și soluționarea conflictelor de pe șantier. Se întorcea acasă târziu, adesea nu era de dispoziție, se plângea de soție și de copii. Fiți mai liniștiți, mă doare capul. Afacerea mergea greu. Comenzile deveneau din ce în ce mai puține. Egor devenea din ce în ce mai iritabil. A fost nevoit să-l concedieze pe Vasili, deoarece acesta a fost prins cu mită. Această întâmplare l-a doborât complet pe Egor, se plângea și mai mult. Spunea adesea Oxanei, care avea succes. Poate ar trebui să mă apuc și eu de un salon de frumusețe. Nu-i așa, Oxana? Vom lucra împreună. Oxana Chislea zâmbea în răspuns la glumă. Încerca să-l susțină pe soț, dar el se încrunta la orice menționare a problemelor. De ce mă aduci aminte de asta? Apoi pleca în sufragerie, dormind pe canapea. Se certau și se împăcau din cauza asta. În timpul certurilor, Egor îi spunea Oxanei că nu o înțelege deloc, iar în timpul împăcărilor spunea invers. Mă înțelegi ca nimeni altcineva. Iartă-mă, Oxana. Tu și copiii sunteți cea mai mare comoară a mea. Vă iubesc atât de mult. Munca blestemată. Oxana îmbrățișa soțul, îi mângâia capul când se ascundea în genunchii ei, suspina. Și eu te iubesc. Egor, vom depăși totul împreună. Înțelegea că acum căsătoria lor trecea prin încercării, iar ea se bucura de cât de bine reușeau să păstreze dragostea, în ciuda tuturor neînțelegerilor. Copiii creșteau, în apartament mirosea a mâncare de casă, problemele se rezolvau. Ce altceva este necesar pentru fericire? Soții nu se mai certau, trăiau în armonie și erau un exemplu pentru vecini. Noaptea, adormind în brațele soțului, Oxana fericită se gândea că nu ar putea fi mai bine. Se înșela. Într-o zi lucrătoare, când Oxana gătea cotlete și piure de cartofi pentru cină, în apartament s-a auzit soneria. Oxana și-a șters mâinile, a mers să deschidă. De ce au revenit copiii atât de devreme astăzi? I-a trecut prin minte. Totuși, în camera de interfon a văzut cu totul altceva decât copiii. Pe scara de la intrare stătea o femeie în haină de blană, de vreo 50 de ani, cu o valiză uriașă lângă ea, zbârcită și roșie. Oxana a deschis ușa și a întrebat cu prudență. Bună ziua! Probabil că v-ați înșelat de apartament? Femeia a râs. Smolny Lane, numărul 52, apartamentul 46. Totul este corect, a confirmat Oxana. Dar la cine veniți atunci? La cine? A întrebat străina. Am venit acasă. Egor nu s-a întors încă. Oxana a deschis ușa, auzind numele soțului, a lăsat-o pe femeie înăuntru. Egor era încă la birou. S-a lenevit complet. Nu și-a întâmpinat mama de la aeroport. Asta-i tot, fiule, a întrerupt femeia. Dragă Mihailovna Rogova, mama lui Egor, iar tu, probabil, ești Oxana? Unde sunt copiii? Unde sunt nepoțelii mei? A lăsat valiza în mijlocul holului, și-a dat jos cizmele și a început să se plimbe prin apartament, inspectând camerele. Oxana, cu greu, a împins valiza deoparte, a pus cizmele în dulap, a mers după soacra ei. Nu știam că veniți. Egor nu a spus nimic.
El nu-i place să vorbească despre mine, a răspuns Rogova, examinând cu dispreț bucătăria. Neîndemânatic, cine a ales culoarea fațadelor? Egor a spus că sunteți în ceartă. Nu ați putea să-mi explicați ce s-a întâmplat? A cerut Oxana. Rogova a oftat. Ce prostie! Fiul meu nu a avut niciodată gust bun. S-a uitat la Oxana. De ce ne-am certat? Egor a vrut să trăiască în apartamentul meu, să aducă aici toată familia lui, iar eu am fost împotrivă. Oxana a deschis ochii mari. Ce? În apartamentul dumneavoastră? Rogova a râs. Da, acesta este apartamentul meu, draga mea. L-am cumpărat. Am locuit în el cândva, înainte de mutare. Dar eu și Egor ne-am certat și înainte. Nu te îngrijora. Am trăit toată viața ca câinele cu pisica. El este foarte temperamentat. Își face capul. S-a căsătorit fără binecuvântarea mamei, a refuzat să mă arate nepoții, a intrat în apartamentul meu fără să mă întrebe. Înainte de asta, a abandonat școala, a început să reînvie firma tatălui, deși eu l-am avertizat că nu este nimic de reînviorat. Ar fi putut să plece liniștit cu mine, să trăiască sub aripa mamei. A oftat. Bine, de ce să mai răscolim trecutul fără motiv? Poate-mi oferi un ceai, nu, Rorico? Nu aș refuza. Oxana a făcut ceai, a pus masa. Soacra s-a dezbrăcat și a spălat mâinile. După o ceașcă de ceai, părea că s-a îmbunătățit. A întrebat-o pe Oxana. Deci, tu ești Oxana? Acea orfană. Oxana s-a simțit stânjenită. Așa mi-a spus Egor. Nu, el a spus că părinții tăi au murit, că nu mai e pe nimeni. Sunteți asemănători în acest sens. Egor a crescut și el, într-un anumit sens, ca un orfan. Și eu sunt vinovată pentru asta. Dragă Mihailovna a început să plângă. Oxana, jenată, dar fără a putea să se abțină, s-a aruncat să-și consoleze soacra. S-a apropiat pe la spate, îmbrățișând-o de umeri. Rogova și-a șters lacrimile cu mâna. A suspinat. M-a dat afară din casă, m-a pus la ușă ca pe un obiect, ca pe un câine. Oxana a fost surprinsă. Cine? Egor. Dar ce legătură are Egor? Alex. Dragostea Mihailovna a povestit cum, după moartea soțului ei iubit, a durat mult timp până a reușit să-și revină. Lângă ea a fost tot timpul un prieten al familiei și, în același timp, avocatul soțului, Alex, american de origine, călătorea în Rusia. Venind doar atunci când clienții săi aveau nevoie de ajutor. Era un bărbat tânăr, impunător, un adevărat gentleman, visul fiecărei femei. Alex a arătat o atenție deosebită. La un an după ce a devenit văduvă, i-a mărturisit dragostea. Și i-a propus să plece împreună în America. Rogova nu a fost de acord. Cum ar putea să lase afacerea soțului și fiul aici? Alex, în schimb, i-a spus adevărul amar despre cum stau lucrurile cu firma. Că, în câțiva ani, cel mai probabil, va da faliment. Rogova ar trebui să-și ia fiul și să plece, cât mai sunt bani. Să găsească pe cineva care să se îngrijească de ei. Încrederea lui Rogova în dreptatea ei a fost zdruncinată de această mărturisire a lui Alex, el o curtea frumos, făcându-i cadouri scumpe. Prietenele ei, ca una, îi spuneau, acceptă, te iubește atât de mult. Dragostea Mihailovna a decis să se consulte cu fiul ei. Egor a refuzat categoric să se mute și a acuzat-o pe mamă de trădare. Cum poți să faci așa ceva tatălui tău? Se revolta el. Tata a muncit toată viața pentru ca această firmă să existe. Și tu vrei să o vinzi? Mama, el te-a iubit. Îl schimbi pe tata pe acest neînțeles în pantaloni scurți? Alex este un bărbat foarte bun și deștept. Încerca să-l apere pe avocat Oxana. Ea începea să se îndrăgostească de Alex. Americanul a reușit să-i câștige inima cu avansurile sale. În cele din urmă, dragostea a decis că va pleca singură, fără fiu. Egor s-a supărat foarte tare pe mamă. Abia împlinise 18 ani la acel moment. A preluat conducerea firmei, a abandonat studiile. Și a jurat că nu va mai vorbi cu mama. Apoi s-a căsătorit și a sunat să anunțe vestea bună. De asemenea, a cerut permisiunea de a se muta în apartamentul părinților, având în vedere că mama oricum locuiește în străinătate și nu are de gând să se întoarcă. Rogova, din răutate, i-a refuzat fiului cererea. S-au certat din nou și de atunci nu au mai comunicat. Oxana a întrebat. De ce te-ai întors după atât de mult timp? Te-ai răzgândit? Rogova a râs. M-am răzgândit. Ce să mai gândesc, dacă Alex m-a dat afară pe ușă? Unde să mai merg? Soțul tău te-a dat afară? Da,
a spus Rogova, frecându-și obosită puntea nasului. L-am prins înșelându-mă. Ne-am certat și iată, pot să mă întind. Sunt obosită de drum, a cerut ea. Oxana a condus-o pe soacra ei în dormitorul pe care îl împărțea cu soțul ei, i-a împrumutat pijama, halatul, papucii și prosoapele. Dragostea Mihailovna a făcut un duș, s-a întins și a început să sfărăie. Oxana a închis ușa dormitorului. S-a întors la cină. În curând s-a întors de la muncă Egor, aducând copiii. Toți trei s-au aruncat spre mamă, îmbrățișând-o, povestind în același timp cum a fost ziua. Oxana i-a îmbrățișat pe fiecare, i-a sărutat pe frunte sau pe obraz, i-a trimis pe toți la baie să se spele pe mâini. Egor s-a apropiat, a îmbrățișat-o pe soție în talie, a sărutat-o pe obraz. Oxana a spus încet: "Mama ta a venit." Egor a suspinat. "Știu." Oxana s-a întors brusc spre el. "Știi? De ce nu mi-ai spus? Nu m-ai avertizat." "Știu că a venit. Am văzut valiza. Și ea m-a sunat recent, a cerut să deschid ușa. Eram ocupat. Nu am apucat să te avertizez." Oxana a suspinat, întorcându-se la aragaz. "Ți-a povestit ce s-a întâmplat? E atât de groaznic." "Da, mi-a povestit." Egor a desfăcut butoanele de sus ale cămășii. "Știam că mai devreme sau mai târziu totul se va termina așa. Alex ăsta nu mi-a plăcut de la început. Chiar când lucra cu tata. Un tip mizerabil. Au cinat toți împreună." Oxana a cerut copiilor să nu facă zgomot. "Avem oaspeți." "Unde?" S-a mirat cea mai mare, Mașenca. "În dormitorul mamei și tatălui," a răspuns Vasilisa. "Nu ai văzut cum tata a dus acolo valiza?" "Cine a venit?" a întrebat Anatolie. Rogovii s-au privit. "O doamnă foarte supărată," a spus Egor. "Nu faceți zgomot, altfel se va supăra foarte tare." Copiii s-au privit speriați, au ieșit încet de la masă, au trecut pe lângă ușile dormitorului părinților pe vârfuri, s-au închis în camera copiilor. Oxana a strâns masa. Egor a mers să-și verifice mama. În curând au venit amândoi în bucătărie. Aspectul soacrei lui Oxana era obosit, parcă nu dormise deloc. Au așezat-o la masă, au hrănit-o cu cină. După ce a mâncat câteva bucăți de carne, Dragostea Mihailovna a început să plângă brusc. "Uite ce nemernic! Nemernic! Cine sunt eu?" a întrebat Egor, aruncând o privire spre camera copiilor. "Nu, nu tu, fiule! Acest nenorocit! Alex, cum a putut să se comporte așa cu mine?" Oxana i-a fost milă de soacră. I s-a părut o femeie bună, pe care iubitul ei a înșelat-o fără milă. 3 perechi de ochi curioși au apărut în cameră. Oxana a observat asta și a șoptit: "Haideți, închideți ușa repede, nu aveți ce să ascultați." "Nepoții mei?" a întrebat repede Dragostea Mihailovna, ștergându-și lacrimile. "Vreau să-i văd, să vină aici." Mașa, iar apoi și ceilalți au ieșit nesiguri din cameră, s-au apropiat de ea. "Bunico?" a întrebat neîncrezătoare Mașa de 7 ani. Dragostea Mihailovna a deschis brațele pentru o îmbrățișare. "Da, draga mea, da, eu sunt bunica ta. Haide aici, mai aproape, lasă-mă să te îmbrățișez." Copiii s-au aruncat cu entuziasm în brațele bunicii. Rogova le-a spus să aducă în bucătărie valiza ei. Vasilisa, Anatolie și Mașa au tras împreună geanta grea la masă. Dragostea Mihailovna a deschis-o și a început să împartă cadouri. "Acesta este pentru tine, Anatolie. Tenisii și skateboard. Du-te, probează. Acesta este pentru Vasilisa. Uite ce păpuș. Iar acesta este pentru Mașa, cea mare. Tu deja folosești cosmetice. Mama nu va fi împotrivă." Mașa a privit cu entuziasm setul de cosmetice, stând pe podea. Anatolie încerca să se urce pe placă. Vasilisa desfăcea păpușile. Oxana le-a amintit. "Ce trebuie să-i spui bunicii?" "Mulțumesc!" au răspuns copiii în cor. Dragostea Mihailovna a fost așezată să doarmă în sufragerie. Oxana se simțea foarte jenată că stăpâna apartamentului i-a fost dată afară pe canapea. A întrebat pe Egor, stinând lumina de lângă pat: "De ce nu mi-ai spus că acest apartament aparține mamei tale?" Egor a făcut o grimasă. Ar fi trebuit să explice mult. Nu voia să răscolească vechile răni. Trebuia să găsească o soluție. Oxana s-a întors spre el. "Mama ta nu poate dormi pe canapea, în timp ce noi dormim în dormitorul ei. Mi-e rușine." Egor a zâmbit. "Putem să ne întoarcem în apartamentul meu, să cerem chiriașilor să plece."
Vom locui în sufragerie, copiii în dormitor. Oxana a obiectat de asemenea. Nu, aceasta nu este o opțiune. Mașa este deja destul de mare. În curând va avea nevoie de o cameră separată. Nu va putea locui cu fratele și sora. Egor a corectat cu iritare perna. Nu vom putea susține un apartament nou. Mama nu va fi de acord să se mute în al meu. Ce propui? Oxana a suspinat. Nu știa ce să facă. Dimineața și-a exprimat cu prudență temerile soacrei înainte de a pleca la muncă. Dragostea Mihailovna a luat-o pe Oxana de umeri și a zâmbit. Mie mi-este bine și pe canapea, draga mea. Nu este un apartament de lux de hotel cu jacuzzi, desigur, dar este mai bine decât nimic. Facând machiajul clientelor, Oxana se gândea din nou la întrebarea cum să-și organizeze acum viața. Revenind acasă, a văzut-o pe soacra ei lângă aragaz. Dragostea Mihailovna prăjea clătite. Nu i-a permis lui Oxana să se alăture și să ajute. A trimis-o pe nură să se odihnească. Pentru prima dată după mult timp, după ce a stat câteva ore, Oxana a putut să se întindă și să se odihnească după muncă, fără să se îngrijoreze ce vor mânca seara copiii și soțul. A adormit, s-a trezit de vocile vesele și țipetele din sufragerie. Dragostea Mihailovna, Egor și copiii se jucau cu un joc de masă, desfăcând tabla pe covor. Bucătăria strălucea de curățenie. Pe masă, acoperită cu un prosop, se afla cina Oxanei. Pește și legume coapte. A mâncat cu plăcere tot ce a pregătit soacra, mulțumind pentru masă. Dragostea Mihailovna, cu Vasilisa de 3 ani atârnându-se de gât, a zâmbit. Poftă bună, draga mea! Mă bucur că ți-a plăcut. Nu spăla farfuria, mai târziu voi curăța totul singură. Cu fiecare zi, Oxana se îndrăgostește tot mai mult de soacra ei. Rogova gătea excelent, avea grijă de curățenia casei și întotdeauna cu interes se interesa de Oxana, cum a fost ziua ei. Niciodată nu și-a ridicat vocea, respecta nură și răsfăța mereu nepoții cu dulciuri. Rogova îi amintea Oxanei de mătușa Mașa, deși era mult mai mică. Părea o doamnă de afaceri, cu o postură demnă, cu nasul său mic și ridicat, cu modul de a vorbi și de a se îmbrăca. Această femeie părea ridicolă când mergea acasă în haina ei luxoasă, purtând în mâini pungi cu produse. Faptul că dormea pe canapea o înnebunea pe Oxana. În timpul liber, căuta un apartament mai mare de închiriat, pentru a locui acolo împreună cu copiii. Dar prețurile erau mari. Egor nu avea de gând să cheltuie pentru o astfel de, după cum spunea el, idee prostească. Oxana nu avea atât de mulți bani. O mare parte din ei se ducea pe chiria cabinetului. Era nevoită, cu rușine, să locuiască în apartamentul soacrei. Treptat, Dragostea Mihailovna, dintr-o bunică grijulie și iubitoare, s-a transformat într-o adevărată furie. A început să țipe la copii, dacă aceștia, în opinia ei, făceau prea mult zgomot în camera lor. Se plângea constant de canapea, de durerea de spate, de privirile strâmbe ale vecinelor. Îi reproșa fiului și nurii pentru nerecunoștință. Fără ocoluri, întreba când se vor muta și o vor lăsa în pace. Egor nu se grăbea să plece, se certa cu mama, declarând că apartamentul cumpărat de tată îi aparține și lui, așa că poate locui aici cât vrea. Dragostea Mihailovna a început să o preseze pe Oxana să vorbească cu soțul ei. Am fost foarte drăguță cu voi și răbdătoare, nu-i așa? Am permis politicos să rămâneți, până când vă veți găsi o nouă locuință. V-am gătit, dar răbdarea mea s-a terminat, șoptea ea, în timp ce Oxana spăla vasele. Egor nu avea de gând să se mute. Nu te muți. Asta mă înnebunește. Oxana, trebuie să-l convingi să plece imediat. Așa nu mai poate continua. Nu vezi că mi este incomod? Îți place să trăiești așa, înghesuită într-un apartament? Oxana doar a ridicat din umeri. Dragostea Mihailovna, eu am propus de câteva ori lui Egor să ne întoarcem în apartamentul nostru vechi. Am locuit acolo o vreme, ca să nu vă înghesuim. El s-a împotrivit și nu mă ascultă. Ce fel de soție ești, dacă părerea ta nu contează pentru soț? A făcut o grimasă Dragostea Mihailovna. Seara, Egor și mama lui se închideau adesea pe balcon și discutau tare ceva. Așa că Oxana, stând în sufragerie, le auzea vocile, dar nu putea înțelege despre ce discută. Rogovii se certau evident. Egor se întorcea în apartament furios, aruncând o privire plină de ură asupra soției. Asculti? Nu, ce spui? Se apăra Oxana. Nu am auzit nimic. Cum așa? Oxana a început să observe în timp că Egor se comporta ciudat cu ea și copiii. A început să țipe la ei, ca o mamă, pentru cea mai mică zgomot.
A început să-i reproșeze constant Nuri că nu face nimic în casă din cauza muncii ei prostești, care nu aduce nimic altceva decât cheltuieli. Oxana a încercat să se apere. Da, câștig puțin, dar eu plătesc pentru cabinet din banii mei, pe care i-am câștigat. Și tot ce câștig, întotdeauna cheltuiesc pe noi, pe copii. Interesant cum îți iese. A strâmbat buzele Egor. Banii tăi sunt ai tăi, iar ai mei sunt pentru toți și imediat. Așa nu vom pleca niciodată din apartamentul mamei, Oxana. Ce propui? Să-mi găsești un nou loc de muncă. Îți propun să faci ceea ce știi să faci, să gătești, să ai grijă de casă, de copii. A aruncat Egor, schimbând canalul. Afacerea nu îți iese. Recunoaște pur și simplu, predă-te. Fii o soție și o mamă bună. Cel puțin îndeplinește-ți datoriile directe, ca să nu mănânce mama nervii. Ea nu este obligată să ne hrănească pe toți și să aibă grijă de copii. Oxana era disperată. Soțul o presa, cerându-i să închidă cabinetul și să devină gospodină. Soacra o certa pentru fiecare bucată mâncată, pentru fiecare pată pe oglindă sau pe masă. Împreună cu fiul, ei îi făceau constant pe copii să plângă. Egor părea că a fost înlocuit. Nu se mai interesa de soție și copii, dispărea în birou. Soacra a devenit rece și supărată. Oxana a făcut așa cum îi cerea soțul. A închis cabinetul, a gătit toată ziua, a curățat, a încercat să mențină casa în ordine perfectă. La început, Dragostea Mihailovna a fost mulțumită de nură. Arunca cu dispreț către Oxana după cină. Iată, nu degeaba ți-am permis să rămâi. Măcar o fărâmă de folos din turma voastră. Oxana și Egor dormeau acum în sufragerie. Dragostea Mihailovna s-a întors în camera ei și, în general, la stilul ei de viață obișnuit. Nu mai aducea acasă pungi grele, acest lucru era făcut de Oxana. În schimb, se întâlnea cu prietenele în oraș, mergea la petreceri, reînnoia vechile cunoștințe și chiar a început o aventură cu un om de afaceri pe nume Pavel, cu care s-a întâlnit undeva. Oxana nu o recunoștea pe această femeie, cea care cu câteva luni în urmă se purta cu bâlândețe cu ea și copiii, prăjea clătite pentru toți. Egor nu intervenea în viața mamei și relația ei cu soția. Spunea, dând din mână, ești singura vinovată, Oxana, că mama a devenit așa. Nu ai apreciat ceea ce face pentru noi, nu i-ai mulțumit. Și copiii sunt la fel, au mâncat și au fugit. Desigur, mamei este supărat. Ce vrei de la mine? Oxana se simțea din ce în ce mai vinovată. Aceasta era vina ei că relațiile cu soacra s-au stricat. Nu a fost suficient de bună cu ea. Oxana a încercat, cât a putut, să recâștige afecțiunea soacrei. Dar nu a reușit. Rogova o critica doar pe nură. Pentru vasele insuficient de curate, pentru dezordinea din camera copiilor, pentru notele proaste ale copiilor și nasurile lor curgătoare, pentru mâncarea prea sărată sau nesărată. Egor o susținea pe mama, dând din cap când aceasta o certa pe Oxana sau copiii. Vasilisa și Anatolie plângeau adesea după ce primeau o miustrare de la bunică și tată. Mașa, într-o zi, i-a spus bunicii: până nu ai venit, totul era bine. De ce ai venit? Dragostea Mihailovna a râs nervos. Iată, ce trebuia să demonstrez. Copiii voștri sunt nepoliticoși, nu apreciază deloc ceea ce au datorită mie. Și voi sunteți la fel. Egor s-a uitat sever la fiica sa. Mașa, cereți scuze, imediat. Nu o voi face, a strigat Mașa și a fugit în cameră. Dragostea Mihailovna a șters încet gura cu o servetă, aruncând-o neglijent pe farfurie. Mulțumesc pentru cină, Oxana, a spus ea, ridicându-se de la masă. M-am săturat. Oxana se uita cu tristețe la aproape întreaga pui de pe farfuria soacrei, la fețele speriate ale lui Anatolie și Vasilisa, la soțul supărat. Până la sfârșitul cinei, Egor nu a spus niciun cuvânt. Apoi, tot așa, în tăcere, s-a ridicat de la masă, a început să îndrept patul. Oxana s-a ridicat să-l ajute, a început să bată plapuma. Egor s-a uitat la soție, la copiii care stăteau la masă, a răbufnit. Mă descurc singur. Mai bine ocupă-te de copii. S-au sălbăticit complet. Oxana a ridicat ochii surprinși spre soț. Ce? Nu înțeleg cine a învățat-o pe Mașa să spună asemenea prostii despre bunică. A șoptit Egor. Tu? Nu. Ce spui? A asigurat Oxana speriată. Nu știu de ce a reacționat așa. Atunci du-te la ea și află. A strigat Egor, Vasilisa a început să plângă, iar Anatolie a tresărit de țipătul tatălui. Oxana, cu capul plecat, a luat copiii și s-a ascuns cu ei în camera copiilor. Mașa stătea pe patul ei, acoperindu-se cu plapuma,
Și plângea. Oxana i-a așezat pe cei mici, s-a așezat pe patul Mașei, a spus cu prudență. Mașa, vrei să vorbim? Nu vreau, a strigat Mașa. Pleacă! Te urăsc! Pe toți vă urăsc! Inima Oxanei s-a strâns dureros. Niciodată înainte nu auzise de la fiica ei asemenea cuvinte dure. De ce mă urăști? A întrebat ea. Mașa a încetat să plângă, a ieșit de sub plapumă și s-a întors spre mamă. De ce nu plecăm? Oxana a suspinat ușurată. Mașenca, deocamdată nu ne putem permite. În curând vom pleca, promit. Când? Oxana a ridicat din umeri. Tata se străduiește să câștige mai mulți bani, pentru a ne găsi un apartament nou. Dar avem apartamentul acela, unde am locuit înainte, i-a amintit Mașa. Oxana a zâmbit. Mașa, acolo este prea strâmt, de aceea am și plecat. Îți amintești? Da, mai bine aș dormi pe podea decât aici, a strigat Mașa, înfășurându-se din nou în plapumă. Pleacă! Oxana a ieșit neputincioasă din camera copiilor, sărutându-i pe Anatolie și Vasilisa pe frunte pentru noapte. Egor deja sfărăia pe canapea în sufragerie, întors cu fața la perete. Oxana, încercând să nu-l trezească, s-a întins lângă el, acoperindu-se cu marginea plapumei. Toată noaptea nu a reușit să închidă ochii, în ciuda oboselii puternice. O răvășeau certurile constante cu soțul și soacra. Treburile casnice îi epuizau ultimele puteri. Oxanei îi era disperat să găsească o ieșire. Nu voia să trăiască așa, în conflict. Ideea a venit brusc în minte. Oxana a zâmbit. Cum de nu m-am gândit la asta mai devreme? A adormit pe la zori. Egor nu a reușit să o trezească pe soție, ca să-i facă micul dejun și să adune copiii. Mormăind blesteme la adresa ei, s-a dus singur cu copiii să se spele, i-a hrănit cu cereale, a mâncat el însuși, i-a ajutat să se îmbrace, a scos pe toți din apartament. Puțin mai târziu, Dragostea Mihailovna s-a trezit. A văzut-o pe Nură dormind și a zâmbit. E zi afară, iar tu încă dormi, nu-i așa, Oxana? A observat pachetul gol al cerealelor ei scumpe pe masă, a început să strige. Ce se întâmplă? În această casă cineva va face ordine? Cândva mă vor respecta aici, Oxana? Rogova s-a apropiat de canapea, a început să o zgâlâție pe Nură. Oxana, trezește-te! Oxana a deschis ochii, sărind speriată, văzând fața furioasă a soacrei. Ce s-a întâmplat, Dragostea Mihailovna? Ce s-a întâmplat? Ce naiba ei mâncarea mea? Oxana a primit o cutie goală de cereale în față. A, ce este asta? Le-am cumpărat pentru mine. Voiam să mănânc liniștită. Și tu le-ai dat copiilor tăi, nu? Oxana a privit confuză cutia. Nu am făcut nimic, Dragostea Mihailovna. Probabil. Egor, ce oră este? Este deja 10. Am dormit, a strigat Oxana, ridicându-se în picioare. Egor a dus copiii. Nu știți. Dragostea Mihailovna a zâmbit cu dispreț. Mamă și soție exemplară. Mai întâi dai vina pe soț, apoi îl acuză pe el pentru toate păcatele tale. Despre ce vorbești? Oxana a găsit halatul pe spătarul canapelei, l-a îmbrăcat. Nu am avut de gând să acuz pe nimeni. Albă și pufoasă, a strigat soacra. Acum mă duc la magazin și îți cumpăr aceste cereale. Bine? A propus Oxana cu un zâmbet de împăcare pe față. A aruncat halatul pe ea, a îmbrăcat o jachetă, a pus pantofii pe picioarele goale, a luat portofelul de pe noptieră de la intrare, a coborât cu liftul, primind priviri curioase și dezaprobatoare de la vecini. Mergând repede, ca să se încălzească, a mers la magazin de cealaltă parte a străzii. Acolo a găsit cerealele, la casă a scos portofelul pentru a scoate cardul. Și a văzut că este complet gol. Oxana a verificat cu uimire fiecare buzunar al portofelului, a palpitat buzunarele din jachetă. Casiera a privit-o de sus până jos și a suspinat greu. Domnișoară, dacă nu vă permiteți așa ceva, de ce luați? Pierdeți doar timpul, atât eu, cât și dumneavoastră. Și noi, au adăugat cumpărătorii nemulțumiți din spate. Anulați achiziția. Nu vedeți? Această sărăcie nu are cu ce plăti. Așteptați, a implorat Oxana. Este o greșeală amuzantă. Acum o să sun soțului, el se va ocupa de tot. Casiera s-a lăsat pe spătarul scaunului sub murmurele indignate ale celorlalți cumpărători. Oxana a scos telefonul din buzunar, a sunat la Egor, el nu răspundea. Atunci, fără să stea pe gânduri, a sunat la soacra ei. Dragostea Mihailovna a întrebat cu un ton leneș după câteva tonuri. Da,
Unde ești? Nu cumva ai luat banii mei din portofel? A întrebat Oxana. Soacra a râs. Ce bani? Ai tu? În portofelul meu nu sunt nici carduri, nici bani, a explicat Oxana. Cineva a luat toate numerarul. Nu tu. De ce eu? S-a revoltat Dragostea Mihailovna. Poate că fiica ta, hoțoaica Mașa? Oxana s-a revoltat înapoi. Ce spui? Mașa nu ar fi luat niciodată banii mei. Dragostea Mihailovna nu a vrut să asculte, a închis telefonul. Oxana a transferat bani de pe cardul unui bărbat din coadă, ca acesta să plătească pentru ea. Apoi s-a întors acasă. Ușa apartamentului era închisă. Oxana a sunat mult timp și a bătut, strigându-și soacra pe nume, dar Rogovan nu se grăbea să deschidă. O vecină de pe scara a ieșit din apartamentul ei și a strigat. Opriți acest haos! Ce zgomot este dimineața! Oameni după tura de noapte! Niciun respect! Îmi pare rău! Dar nu ați văzut-o pe Dragostea Mihailovna? Nu a ieșit nicăieri? Vecina a dat din ochi. Draga mea, dorm. Nu am timp să urmăresc cine iese unde. A închis ușa cu zgomot, astfel încât Oxana a tresărit. Egor nu răspundea la telefon. Oxana nu voia să-i distragă pe copii de la activități. Nu avea ce face. A trebuit să se înfășoare mai bine în jachetă, să se așeze lângă bateria caldă și să aștepte întoarcerea lor acasă. A trecut o oră, 2. Oxana a dormit, îmbătată de căldură și liniște, cu cerealele în mână. S-a trezit de faptul că cineva o lovea cu piciorul în botină. Hei, cetățeană, ne trezim! Oxana a deschis ochii, văzând în fața ei un echipaj de poliție. S-a speriat, și-a ridicat repede picioarele și s-a ridicat. Ce s-a întâmplat? Vă rugăm să ne arătați actele, a cerut polițistul. Oxana a zâmbit vinovat. Îmi pare rău, lucrurile mele sunt acasă. Nu pot ajunge acolo, am uitat cheile. Polițiștii au luat-o de brațe. Hai să mergem la secție, acolo ne vom lămuri. Oxana a râs, necrezând în ceea ce se întâmplă. Nu, de ce la secție? Eu locuiesc aici, în acest apartament. Vecinii tăi nu cred așa, a zâmbit polițistul. Se plângi. Spun că ești beată, că faci scandal, că dormi aici dezbrăcată, că sperii copiii. Oxana nu știa ce să răspundă. S-a lăsat dusă din clădire, s-a așezat în mașina de serviciu, a ajuns la secție. Acolo a fost interogată și trimisă în celulă, unde deja dormea pe podea o femeie murdară și beată. Oxanei nu i-a reușit să dovedească că nu este fără adăpost. Polițiștii nu au reușit să sune nici la Egor, nici la mama lui, nici la copii. Oxana a mâncat supa oferită, s-a așezat pe patul tare și a adormit, ghemuită. S-a trezit de vocea soțului. Oxana! Oxana! Trezește-te! A deschis leneș ochii. Văzându-le pe Egor, s-a bucurat, s-a ridicat, a alergat spre ușa deschisă a celulei. Egor, este o glumă proastă. Am încercat să te sun, pe mama ta, pe copii, dar nu ați răspuns. Hai, a strigat Egor prin dinți, privindu-și disprețuitor soția. Privirea lui era uimitor de asemănătoare cu privirea vânzătoarei. Oxana a simțit vinovăție. Din nou, din cauza ei, soțul era nevoit să ardă de rușine. Vecinii i-au întâmpinat jos, la ușă. Privind-o pe Oxana, zâmbeau. Ah, acum înțeleg, din cauza a ce este tot acest haos. Oxana arăta jalnic. Părul îi era încălcit, iar privirea îi era speriată. A trecut pe lângă vecini, simțind rușine. În tăcere, ea și Egor au urcat cu liftul. Acasă, copiii s-au repezit spre ea. Mamă! Unde ai fost? Tata a spus că ești în închisoare. A plâns Anatolie. Oxana l-a luat în brațe pe fiul ei, venind spre ea. Nu, nu sunt în închisoare. Totul e bine. De ce ești în halat? S-a uitat la ea Mașa. Unde ai fost? Te-au confundat, într-adevăr, cu o bețivă? Oxana a zâmbit stângaci. Vecinii au încurcat ceva. Asta e tot. Voi explica totul, dar mai întâi mă voi schimba, bine? Mașa nu a vrut să asculte explicațiile ei, a plecat în camera copiilor. În bucătărie, Liubov Mihailovna prăjea clătite cu brânză. S-a uitat cu un zâmbet la nuroră. Ei bine, nu e de mirare că te-au confundat cu un cerșetor, dar și cum arăți. Mamă, ce bine miroase! Egor s-a apropiat de mamă, a sărutat-o pe obraz și a furat o clătită rece de pe farfurie. Rogova a zâmbit. Desigur, e bună. Trebuie să hrănim pe toată lumea,
până când soția ta se răcorește la secția de poliție. Oxana a simțit lacrimi în ochi. Nu m-am răcorit. A strigat ea supărată. Sunt obosită, mi-a fost frică. Egor s-a încruntat. Oxana, nu trebuie să strigi. Mama nu este vinovată pentru ce s-a întâmplat. Unde ați fost? Oxana a trecut privirea de la soț la soacră. De ce nu ați răspuns la apeluri? De ce nu ați deschis ușa? Rogovii s-au privit unul pe altul. Dacă mai fi ascultat măcar uneori, Egor s-a apropiat încet de soție, ai fi știut că astăzi am vorbit cu investitorii. Cu succes, de altfel. Eu am fost la spital la Pavel meu, a intervenit Rogova cu reproș. A avut un atac. Îmi pare rău că nu am alergat la tine să deschid ușa. Am crezut că te vei gândi să iei cheile cu tine. Nu ești chiar atât de mică. A urmat o tăcere. Egor a terminat clătita, a sărutat-o din nou pe mamă pe obraz și s-a întins pe canapea, în fața televizorului. Liubov Mihailovna prăjea clătitele în ritm lent, cântând o melodie. Copiii se jucau în camera lor. Oxana a stat puțin, căutând cuvintele pentru un răspuns. Apoi s-a întors, s-a ascuns în baie. Acolo a făcut duș și a plâns din toată inima, încercând să nu facă prea mult zgomot. A ieșit apoi direct în halat, cu un prosop pe cap, s-a întins pe canapea lângă soț. Acesta s-a revoltat. Te pregătești să dormi? Din nou? Ai dormit toată ziua, Oxana. Dimineața, seara, chiar și în celulă ai reușit să adormi. Sunt obosită, a repetat Oxana cu o voce răgușită. Și eu sunt obosit, a sărit Egor și mama este obosită. Copiii au fost toată ziua pe umerii ei. S-a întors de la spital și imediat a început să pregătească, pentru că tu nu ai fost. Poți măcar să speli vasele după cină, să verifici temele copiilor. Nu este atât de greu, nu? Oxana s-a ridicat încet, a început să facă curățenie. Apoi a ajutat copiii să se pregătească pentru școală și grădiniță, s-a întors la soț când acesta dormea. Dimineața s-a trezit mai devreme decât toți, a pregătit micul dejun, a trezit copiii. Când i-a condus pe ei și pe Egor, Liubov Mihailovna s-a trezit. Mergând cu papucii, a intrat în bucătărie. Acolo a început să caute ceva în dulapuri și, cu o voce dezamăgită, a întrebat. Nu mi-ai cumpărat cereale? Oxana a închis ușile, a început să facă curățenie în bucătărie. Le-am cumpărat. Și unde sunt? A întrebat soacra, cu ochii mari. Nu văd nicio cereală. Nu mă amintesc unde au dispărut, a recunoscut Oxana, punând laptele în frigider. Probabil că poliția le-a luat. Liubov Mihailovna a râs isteric. Doamne, ce circ! Viața mea devine din ce în ce mai asemănătoare cu un circ. A plecat la ea, trântind ușa. După o oră, când Oxana a început să aspire, a ieșit din apartament aranjată și parfumată. A anunțat. Mă duc la Pavlic. Mă voi întoarce târziu. Nu trebuie să pregătești cina pentru mine. Oxana a dat din cap ascultător. Până la întoarcerea copiilor, a reușit să facă curățenie în casă, să spele rufele, să șteargă feroneria și să fugă la magazin pentru produse. Era deja întuneric când Oxana a pus masa. Ușa apartamentului s-a deschis. A intrat Egor, fără copii. Oxana a ieșit să-l întâmpine. S-a mirat. Dar unde sunt copiii? Ei sunt cu mama. Egor și-a scos paltonul. Trebuie să vorbim. Am decis că ar fi mai bine să facem asta singuri, ca copiii să nu audă. Oxana a zâmbit, oferindu-i soțului papucii. Da, cred și eu că trebuie să vorbim. A pus în fața soțului o farfurie cu supă, când acesta și-a spălat mâinile și s-a așezat la masă, suflecându-și mânecile cămășii. A propus. M-am gândit, poate ne mutăm la țară, în casa părinților mei. Îți amintești, ți-am povestit despre ea? Casa este mare, solidă, și avem loc suficient pentru noi și copii. La țară este o școală proprie, iar tu poți merge la muncă în oraș. Adevărat, va trebui să pleci mai devreme. Egor a râs, s-a înecat cu supa. Oxana l-a bătut pe spate cu compasiune. La țară? Oxana, ai înnebunit, a zâmbit Egor, ștergându-și gura și masa cu un șervețel. Cum ți-a venit asta în cap? Vreau să ne revenim, a răspuns Oxana. Să trăim din nou împreună, să nu o mai supărăm pe mama ta. Egor a lăsat lingura și s-a uitat la soție. Și acum ascultă, a declarat el cu severitate. Vreau să divorțez. Oxana a simțit un fior pe spate. Divorț? A repetat ea. Da, copiii vor rămâne cu tine, dacă nu vei pretinde nimic. Dar tu nu ai nimic de pretins, să fim sinceri.
A zâmbit înfricoșat. Ce părere ai? Poți să te întorci în satul tău, dar doar fără mine. Eu nu am ce căuta acolo. Oxana a rămas fără cuvinte și părea că a uitat cum să respire. Pe umerii ei parcă a căzut o stâncă din cer, a strivit-o la pământ, a lăsat-o fără voce. Mama crede că așa va fi mai bine pentru toți, a continuat Egor. Tu și copiii ați devenit prea răsfățați. Vă va face bine o viață independentă. Poate că vă veți întoarce, dacă veți învăța din nou să fiți recunoscători, să respectați munca altora. Dar noi suntem deja recunoscători, a scos în sfârșit Oxana. Egor și-a crăpat gâtul. Mașa fură bani. Am găsit sub perna ei cardurile tale, banii mamei, cardul meu de credit. Crește o hoată, Oxana, o hoată cu un limbaj murdar. Uneori mă îndoiesc că este fiica mea. Oxana a fulgerat din priviri. Ce spui? Te temi de Dumnezeu. Mama mi-a arătat fotografii din copilărie. Egor s-a ridicat încet, sprijinindu-se cu pumnii de masă. Anatolie mai seamănă cu mine în unele privințe. Dar, fetel, mama crede că nu sunt ale mele, nu sunt ale noastre, nu sunt rogovii. Au sânge străin, și asta se vede nu doar după aspect. Oxana a început să plângă și a pus fața în palme. Ce spui? Plângea ea. Cum poți? Vreau să fac un test, a declarat Egor. Nu cer, dar dacă vrei să primești pensie alimentară pentru copii, va trebui să fii de acord, altfel nu voi plăti nimic. Mulțumesc pentru cină, și eu mă voi duce să mă odihnesc. Iar tu fă curățenie aici și începe să-ți aduni lucrurile. Ale tale, ale copiilor, totul, în afară de tehnologie. Tehnologia va rămâne aici. Până la urmă, eu am cumpărat-o, nu-i așa? Oxana s-a liniștit, a adunat vasele murdare în chiuvetă, a scos din dulap în hol o valiză, a pus în ea lucrurile ei, lucrurile copiilor, apoi a găsit o cutie cu ceasurile mătușii Mașa, fotografii de familie vechi. După o oră, Egor a verificat conținutul valizei. A fost mulțumit. A cerut ca soția să-și scoată cerceii și pandantivul pe care i-a primit de la el. I-a băgat în buzunar. Apoi a ajutat să coboare valiza pentru a o încărca în mașină. Oxana se mișca ca în ceață. Vecinele, văzându-i, au zâmbit. Ah, rogovii, vă pregătiți de vacanță, nu? Egor a zâmbit prietenos înapoi. Da, plecăm să ne odihnim puțin. A dus-o pe soție la centrul comercial. Acolo, în parcarea din față, copiii îi așteptau deja cu bunica. Toți trei s-au așezat pe bancheta din spate. Au început să povestească pe rând despre filmul la care au reușit să meargă, despre jocurile la care au reușit să se joace. Oxana nu a auzit nimic din toate acestea. Se uita în gol. Soacra nu a mers cu ei, a chemat un taxi. A salutat mult timp nepoții și fiul, stând pe trotuar. Mașina rogovilor a mers mult pe bulevard, apoi a virat pe drumul de țară. Copiii se uitau cu uimire pe fereastră. Mașa a întrebat. Tata, unde mergem? Este o surpriză, a dat din ochi el fiicei în oglinda retrovizoare. Mașa s-a uitat neîncrezătoare la tată, la mamă, care se comporta ciudat și nu a scos o vorbă pe tot parcursul călătoriei, la fratele și sora mai mici, care se uitau confuzi pe fereastră. În cele din urmă au ajuns. Egor a lăsat mașina lângă o casă care părea abandonată și a scos din portbagaj valiza. Copiii s-au strâns într-un grup, ca niște pui speriați. L-au întrebat pe tată. Unde suntem, tata? De ce am venit aici? E înfricoșător. Am venit să vizităm bunica și bunicul, părinții mamei voastre. Mașa s-a uitat cu uimire la mamă. Mai avem bunică și bunic? Oxana a tăcut. Egor, fără să răspundă, s-a așezat în mașină și a pornit motorul. Ei bine, pe curând. Anatolie și Vasilisa s-au repezit spre mașină. Au început să bată cu palmele mici pe ea, plângând. Tata, deschide! Tata, nu ne lăsa! Mașa a înțeles totul. Tata îi părăsește. Acum vor trăi aici, fără el și fără bunică. Ca să-și alunge îndoielile, s-a apropiat de mamă, care privea fără nicio emoție la casa abandonată, acoperită de arbuști și urzici. I-a luat mâna. Tata ne părăsește, nu-i așa? A întrebat ea. Vom trăi aici? Oxana a dat din cap. Mașa a început să plângă. Strigătul copiilor, lacrimile lor au trezit-o pe Oxana. A îmbrățișat fiica, apoi a chemat la ea pe Anatolie și Vasia, care stăteau în mijlocul drumului, privind cu ochii plini de lacrimi după mașina tatălui. I-a strâns pe toți trei la piept, începând să le sărute fețele, capetele, mânuțele. Ce faceți?
Nu plângeți, micuții mei. Mama este aici, mama este aproape. Totul va fi bine. Totul e bine. Nu plângeți. Când copiii au încetat să mai plângă, Oxana l-a luat în brațe pe Vasilisa. A mers cu curaj în casă prin iarbă. Mașa și Anatolie mergeau după ea, trăgând valiza. Vecina, care avea grijă de casă, murise cu câțiva ani în urmă. Acum totul era în paragină. Grădina și livada erau pline de iarbă. Casa era umedă, mirosea a mucegai. Oxana a desfăcut lacătul de la ușă. I-a dat lui Mașa telefonul cu lanternă și s-a dus cu copiii în curte să aducă puțin lemn. Casa se încălzea. Pereții scârțiau de căldura bruscă, uitată de mult a sobei. Oxana a jonglat cu contorul. Lumina s-a aprins în casă. A găsit o găleată, cârpe, a început să facă curățenie. Copiii, obosiți după drumul lung și ziua plină de emoții, căscau, plângeau, cereau de mâncare. Oxana a scos din geantă sandvișuri, pe care, cumva, a reușit să le facă în timpul pregătirilor. După o cină modestă, Anatolie și Vasia au adormit, ghemuiți pe o pătură prăfuită în camera părinților Oxanei. Mașa nu dormea, o ajuta pe mamă cu curățenia. Au dus apă din fântână, încercând să nu facă zgomot, ca să nu trezească locuitorii rămași în sat și să nu atragă atenția câinilor vagabonzi. Au pus ceainicul pe aragaz, au spălat toate vasele. După ce au băut ceai pe vechea bucătărie, Mașa s-a urcat în poala mamei, îmbrățișând-o de gât. A întrebat: Mamă, de ce tata ne-a dat afară? Din cauza mea, nu-i așa? Oxana s-a mirat. Ce legătură ai tu? El și bunica au găsit bani și carduri sub perna mea. Dar eu nu le-am luat, te jur. Oxana a mângâiat-o pe fiica ei pe capul blond și a zâmbit. Știu că nu le-ai luat. Tata nu ne-a dat afară din cauza ta. Atunci de ce? Oxana a ridicat din umeri. Nu știu. Bunica l-a forțat, a făcut buze, a spus Mașa. Ea nu ne suportă, deci se comportă de parcă ne iubește. Oxana a suspinat. A rugat-o pe fiică să o ajute cu patul. Au bătut pernele și plapuma, au pus pe ele lenjerie curată, pe care Oxana a adus-o în secret, ascunzând-o sub lucrurile copiilor. Mașa a ajutat să-i dezbrace și să-i culce pe cei mici. Apoi s-a culcat și ea, așezându-se lângă ei. Oxana bea o cană de ceai după alta, încercând să se încălzească. O apuca tremurul. Era, desigur, nu din cauza frigului. Pur și simplu a simțit un șoc teribil și nu putea să se recupereze. Ea și copiii au fost dați afară pe stradă, ca pe niște căței. Când s-a culcat cu copiii, Mașa deja dormea adânc. Oxana a îmbrățișat-o pe Vasilisa, pe Anatolie, și a adormit. S-a trezit de o bătaie insistentă în ușă. Mașa s-a trezit și ea, uitându-se speriată la mamă. Mamă, cine e? A întrebat ea în șoaptă. Oxana a pus pe umeri o jachetă, a deschis ușile. Pe prispă stătea o întreagă delegație. Câțiva bărbați în vârstă și două femei de vârstă respectabilă. Una dintre ele, într-un fular colorat, a ieșit în față și s-a uitat la Oxana. Cine sunteți? Ce faceți aici? Faceți rău? Oxana a zâmbit. Bună ziua! Mătușa Zoia, bătrânica, a strâns din ochi, s-a sprijinit mai tare de bastonul ei, ca să se aplece înainte. Oxana, ești tu? Eu, bătrânii au râs aprobator. Au început să se împrăștie încet. A rămas doar mătușa Zoia, a suspinat. O, Oxana! Noi credeam că niște vagabonzi s-au strecurat în casă. Am venit să-ți salvăm bunurile, iar tu ești. Te-ai întors, se pare. Da, și cine este acesta? A dat din cap bătrânica. Mașa se ascundea în spatele ușii. Oxana a luat fiica de mână, prezentând o cunoscută din trecut. Aceasta este fiica mea Mașa. Mașa, a hârșit bătrânica. În cinstea mătușii, se pare, ai numit-o? Da, acasă mai sunt fiul și fiica mea, cei mici dorm. Mătușa Zoia a fluierat. Din ce? Nu ai pierdut vremea în orașul tău. Și tatăl lor nu este pe nicăieri. Tata ne-a părăsit, a răspuns Mașa cu furie. Bătrânica a clătinat din cap. Se pare. Acum ești singură să crești copiii? Da, nu e ușor, a clătinat din cap mătușa Zoia. Degeaba te-ai întors în satul nostru, Oxana. Aici, vezi, nu a mai rămas aproape nimeni, doar bătrâni. Școala funcționează? A întrebat Oxana, ținându-și respirația. Funcționează. Copiii din satele vecine vin. Profesorii sunt tineri, dar nimeni nu rămâne mult timp. Se instalează, lucrează,
Apoi pleacă în oraș. Nu am unde să locuiesc în oraș, mătușa Zoia, a recunoscut Oxana, îmbrățișându-și fiica. Dar tu voiai să lucrezi cu asta. Cum îi zice? Vizagist. Oxana a zâmbit. Am lucrat și acum pot lucra, dar cu acești bani nu pot închiria un apartament. Și soțul te-a dat afară pentru ce? A întrebat mătușa Zoia, cu ochii strânși. Ai luat un amant, nu-i așa? Nu a avut mama niciun amant, a spus Mașa, lovind cu piciorul. Așa-i, mamă? Mătușa Zoia a râs, a oftat. Uite, micuța, dar are caracter. Ai dreptate, se pare, ai dat numele Oxanei. În cameră s-au trezit Anatolie și Vasilisa. Frecându-și ochii, au ieșit în hol, uitându-se speriați la bătrânica străină. Mătușa Zoia s-a despărțit de Oxana, a rugat-o să ceară ajutor dacă are nevoie de ceva. Și apoi a alergat la vecină să-i povestească prietenei, acelei care a venit împreună cu ea, despre soarta grea a fiicei Șemiachin. Oxana a îmbrăcat copiii, au mers împreună la magazin. Acolo, vânzătoarea și câțiva clienți puțini îi priveau cu interes pe fețele noi. Se șopteau despre ceva. Oxana a cumpărat cu ultimii bani câteva pachete de paste, diferite cereale, zahăr și sare, ceai și cafea, dulciuri pentru copii, puțin cârnați. Mătușa Zoia a adus ouă de casă și smântână pentru copii. Au luat micul dejun, au servit bătrânica cu ceai și bomboane. După micul dejun, au mers la școala locală. Oxana a scris o cerere pentru admiterea Mașei. A început să se gândească ce să facă cu Anatolie și Vasilisa. Nu mergeau la școală, grădiniță în sat nu era. Mătușa Zoia s-a oferit să stea cu ei, cât Oxana va fi la muncă. Părinții tăi m-au ajutat mult, a zâmbit ea. Și eu te voi ajuta. Așa le voi răsplăti. A doua zi, Oxana și Mașa au mers în oraș cu primul autobuz, la răsărit. Mașei trebuia să treacă o comisie pentru transferul la noua școală. Oxana voia să încerce să-și găsească și un loc de muncă. Nu a fost acceptată în niciun salon cunoscut. Cu dinții strânși, Oxana a ajuns la cafeneaua unde lucrase cândva. Proprietarul a recunoscut-o, s-a repezit spre ea. O, ce oameni! Șemiachina în persoană. Ei bine, ce cauți în găurile noastre? Am auzit că soțul tău este bogat. Te-ai ridicat, nu? Oxana a zâmbit reținut. Ne-am despărțit. Proprietarul, un bărbat în vârstă, a râs. Iată că ne-am despărțit. Și cine este aceasta? Mașa Egorovna, a spus fetița, ieșind din spatele mamei cu o frunză în frunte. Mă veți lua cu normă întreagă? Am nevoie de bani, a întrebat direct Oxana. Bărbatul a făcut o grimasă. Toată lumea are nevoie de bani. Mâinile în plus nu strică, mai ales dacă sunt pricepute. Dar ai pe cineva să lași copiii? Nu-mi trebuie copii în bucătărie. Așa s-a decis. Oxana a început din nou să spele vasele și să măture în cafenea. Mașa mergea la școala din sat. Vasia și Anatolie își petreceau toată ziua cu mătușa Zoia, jucându-se cu jucăriile care mai rămăseseră de la copiii ei. Viața în sat, în casa părinților, începea treptat să devină obișnuită pentru Oxana. Au fost momente când chiar se bucura că soțul le-a dat afară pe ea și pe copii din casă. Acum nu mai trebuia să se comporte ca o marionetă, temându-se să-l supere pe soț și pe soacră. Nu mai simțea vinovăție pentru fiecare respirație, fiecare bucată de pâine mâncată. Egor a depus cererea de divorț. Oxana voia mai întâi să se predea, să accepte toate condițiile soțului, doar ca el și mama lui să o lase în pace pe ea și pe copii. Nu avea nicio îndoială că unul dintre ei a pus banii sub perna Mașei, pentru a o acuza. Nu voia să comunice cu oameni capabili de așa ceva. Dar, într-un anumit moment, furia a făcut loc. Oxana îi spunea mătușei Zoia, când erau doar ele două la ceai. De ce ar trebui să le las totul lor? Apartamentul mamei lui Egor să rămână al lor, nu mă deranjează. Dar apartamentul lui aparține și copiilor lui. Am investit atât de multă muncă și bani în el, câțiva ani de renovare. Totul pentru ce? Nu mă voi preda atât de ușor. Să nu se aștepte. Mătușa Zoia clătina din cap. Cum vrei, Oxana. Deci, ai bani pentru avocat? Este o plăcere scumpă, probabil. Oxana a găsit într-adevăr un avocat. Gratuit. Altul nu și-l putea permite. Bărbatul, pe care statul l-a oferit ca apărător, era un om decent și simplu. Îl chema Iuri, el a simțit sincer compasiune pentru Oxana, dar de câteva ori a întrebat totuși în timpul întâlnirilor lor. Oxana Anatolievna, acești copii
Soțul tău este cu adevărat tatăl lor biologic? Desigur, s-a indignat Oxana. Ce întrebări sunt acestea? Îți spun că nu am înșelat niciodată soțul. Doar dacă nu este așa, mai bine spuneți-mi acum, a zâmbit Iur conciliant. De la asta depinde rezultatul cazului. Aceștia sunt copiii lui, a declarat Oxana cu fermitate. Aproape o lună au pregătit o acțiune în justiție și, în cele din urmă, au depus-o. Oxana a cerut să li se aloce copiilor ei părți din apartamentul lui Egor și să-i stabilească pensie alimentară. A avut loc prima audiere. Egor și Liubov Mihailovna au venit la tribunal împreună. S-au așezat unul lângă altul. Avocatul lor a indus groază în Oxana doar cu privirea sa arogantă și rece. Dar ea s-a ținut bine. Egor și-a exprimat îndoielile cu privire la copii. Vreau un test de paternitate, a cerut el. Dacă acești copii sunt ai mei, desigur, voi plăti pensie alimentară. Dar, vedeți, tocmai din cauza îndoielilor mele în acest sens vreau divorțul. Oxana și-a strâns pumnii. Iuri a întrebat-o. Ești de acord cu efectuarea testului? Oxana a dat din cap hotărât. Sunt de acord. Au fost prelevate probe de la copii și de la Egor după o lună, a avut loc o nouă audiere. Conform rezultatelor testului, Egor nu era tatăl niciunuia dintre cei 3 copii. Oxana a strigat, s-a zbătut prin sală, cerând să se efectueze un alt test. Totul a fost în zadar. I s-a refuzat pensia alimentară și părțile pentru copii. Ea și Egor au fost divorțați. Acum erau oameni străini. Complet epuizată, Oxana a ieșit din sala de judecată. La ea s-a apropiat Liubov Mihailovna, însoțită de avocat. A hârșuit. Vezi, Ernest Petrovici, despre ce îți spuneam. Această femeie nu mi-a plăcut niciodată, iar copiii e. Doamne, ai vedea doar, dragă, acești micuți. Plecați, a scrâșnit Oxana. Nu vreau să vă văd și să vă aud, nici pe voi, nici pe fiul vostru. Rogova a ridicat din numeri, a plecat rapid spre mașină. Iuri a ieșit din sală ultimul. Cu un reproș în privire, a întrebat. Oxana Anatolievna, de ce mi-ai mințit? Credeam că ești o persoană cinstită. Oxana a zâmbit. Totul este așa. Eu sunt cinstită, ei nu sunt. Ce vrei să spui? A întrebat avocatul obosit. Nu înțelegi. A fulgerat Oxana. Toți au fost mituiți, totul a fost aranjat, au înlocuit probele. Iuri a dat din mână. Învață să pierzi cu demnitate, a spus el înainte de a pleca. Oxana a rămas singură. Nu știa ce să le spună copiilor, mătușii Zoia și celorlalți, când se va întoarce. A rătăcit mult timp prin oraș, plângând din când în când. Seara, s-a urcat în autobuz, s-a dus acasă. Mașa a ieșit să-și întâmpine mama și la poartă a înțeles că s-a întâmplat ceva rău. Oxana a încercat să zâmbească, dar pe fața ei era dezamăgire. A îmbrățișat fiica, i-a mângâiat capul. Tata va fi pedepsit? A întrebat Mașa naiv. Tata a înțeles că bunica l-a mințit? Ai câștigat. Mamă? Nu, a zâmbit Oxana și a plâns fără putere. Nu, o săptămână a venit în sine după înfrângerea de la tribunal. Chiar și proprietarul cafenelei unde lucra Oxana a observat starea ei. A dat din cap, privind-o pe spălătoria de vase. Oxana s-a recuperat treptat, s-a împăcat. A muncit, s-a ocupat de copii și de casă. A încercat să nu-și mai amintească de soț și de soacră, ca înainte. De ea, în ciuda dorinței de a nu ști nimic, ajungeau diferite zvonuri, în principal de la fostele cliente. Ele scriau că l-au văzut pe Egor în compania unei fete, o brunetă tânără și strălucitoare, că ea, se pare, este fiica unui om destul de înstărit, pe nume Pavel Mirni, și că l-a prezentat lui Liubov Mihailovna. Oxana nu a realizat imediat că Pavel Mirni nu este altcineva decât pretendentul mamei lui Egor, la care aceasta mergea cu atâta fervoare la spital, când a fost lovit. Această informație a șocat-o din nou. Soacra voia de mult să scape de ea și de copii. A planificat totul cu grijă. Se pare că Rogova spera să-l prindă pe Mirni, dar nu a reușit. Și atunci l-a legat pe fiul ei cu fiica lui. După o lună, în toate ziarele și revistele au apărut fotografii de la o nuntă splendidă, organizată de Mirni pentru fiica sa iubită, Elena. Acum ești cu siguranță foarte mulțumită, Liubov Mihailovna, s-a gândit Oxana, privind fotografiile. În ele, fosta soacră stătea lângă fiul ei și strălucea de fericire. Oxana a ars toate ziarele în sobă după ce le-a citit, pentru ca copiii să nu vadă. A rugat-o pe mătușa Zoia și pe ceilalți să nu le spună nimic. Odată, Oxana a venit devreme dimineața la stație,
pentru a pleca la muncă. Dar a observat pe o bancă o bătrână. De la ea venea un miros neplăcut. Era îmbrăcată evident nepotrivit pentru vreme. O haină subțire din lână, un fular, pe picioare șosete murdare, ude. Oxana a aruncat o privire de dezaprobată asupra bătrânei. Atât de bătrână, dar încă bea. Apoi, dintr-o dată, și-a amintit de sine, când a fost luată de poliție din propriul său bloc, deși nici măcar nu era beată. Dar totuși au confundat-o cu o bețivă. Oxana a mângâiat-o ușor pe umăr pe femeie. Hei, ești bine? Ești în regulă? Femeia s-a mișcat ușor și a deschis ochii. Apoi s-a așezat pe bancă, tremurând, s-a înfășurat în haină, s-a uitat vinovat la Oxana. Îmi pare rău, acum plec. Pur și simplu sunt atât de obosită, am decis să dorm puțin, înțelegi? Oxana s-a speriat. Bătrânica vorbea și arăta acum deloc ca o alcoolică. De ce dormi pe stradă? A întrebat Oxana. Te-au dat afară din casă? Bătrânica a zâmbit ușor. Nu știu. Cum adică? Cum te cheamă? Unde locuiești? Nu știu. S-a dovedit că femeia nu își amintește nici numele, nici adresa. Mai mult, nu își amintește cum a ajuns aici, pe o bancă pustie. Probabil a venit cu autobuzul. A venit autobuzul. Oxanei îi era necesar să se urce în el, să meargă în oraș. Dar nu a putut să o lase pe femeie. A sunat șefului, s-a scuzat de mai multe ori. A mințit că fiica ei s-a îmbolnăvit grav. Acesta a suspinat. Întotdeauna cu tine, mama micuha, probleme. Odată s-a îmbolnăvit unul, apoi altul. Și eu ce să fac? Cine va veni în locul tău? Cine îmi va spăla vasele? Ha! Cumva s-a liniștit și a închis, luând de la Oxana promisiunea că va lucra toată săptămâna viitoare în 2 schimburi. Oxana a dus femeia acasă. I-a pus pe picioare papucii ei, cu care mergea prin bucătărie la cafenea și pe care îi lua mereu cu ea. A ajuns acasă, a pus ceainicul. A spălat-o pe bătrână repede într-un laian cu apă caldă și săpun. A îmbrăcat-o în hainele ei. A învelit-o într-o pătură. I-a făcut o baie caldă pentru picioare cu muștar. A hidratat-o cu ceai cu miere. Femeia s-a încălzit, a încetat să mai tremure. În curând a adormit. A venit mătușa Zoia, îngrijorată. Mi-am lăsat copiii acolo, la mine. Se uită la desene animate. Nu te îngrijora. Am văzut cum o duci pe bătrână. Cine este? De unde ai găsit-o? Oxana a pus degetul la buze. Taci, mătușă Zoia ea doarme. Mătușa Zoia s-a uitat la femeia adormită prin deschiderea ușii. A clătinat din cap. Nu o știu, nu e din zonă. Oxana i-a povestit cum a găsit femeia la stație. Mătușa Zoia a început să plângă. Trebuie să sunăm la poliție. La poliție și la ambulanță. E bolnavă. Nu e beată, cu siguranță? Oxana a zâmbit. Nu, nu e beată. Nu își amintește nimic. Nici numele, nici de unde a venit. Mătușa Zoia a oftat. A pierdut memoria, se pare? Se pare că da. Împreună au sunat la ambulanță și la poliție. După o oră, a venit un ofițer de poliție, a trezit bătrânica, a întrebat-o, apoi a ieșit la Oxana și a ridicat din numeri. Voi anunța despre ea toate secțiile. Voi scrie în oraș. Așteptați. Nu pot să vă ajut cu nimic altceva. Dacă vă deranjează, o voi lua la secție. Doamne, s-a rugat Oxana. Nu, nu trebuie să o luați nicăieri. Ambulanța a venit puțin mai târziu. Medicii au examinat femeia. Ușoară hipotermie, deshidratare. Nimic serios sau înfricoșător. Dați-i mai mult lichid. Acum vom pune o perfuzie cu soluție salină. Are documentele la ea? Nu, ce vă este? Nimic. Eu am găsit-o astăzi la stație. Medicii s-au privit. Doctorul care vorbea cu Oxana a ridicat sprâncenele. Ei bine, lăudabil. Nu-ți este frică să o lași la tine? Oxana a zâmbit. Nu, când toți au plecat, bătrânica a împărtășit cu ea fragmentele de amintiri pe care le avea. A mers mult pe un drum pustiu. În jurul ei urla lupii. Era întuneric. Pini înalți vâjeiau teribil de vântul de deasupra. Apoi a fost orbită de o lumină. Niște mâini au tras-o într-o cameră caldă și luminoasă. Au așezat-o pe un pat. A adormit. S-a trezit deja la stație, când Oxana a trezit-o. Bătrânica nu își mai amintea nimic. Mătușa Zoia a propus. Astăzi este ziua Sfintei Matrona. Hai să te numim Matrona până când îți vei aminti numele tău. Femeia a zâmbit modest.
Bine, așa că în casa Oxanei a apărut un alt locatar, mătușa Matorna. Mașa la început a fost precaută față de vecina în vârstă, dar apoi s-a obișnuit cu ea. Au devenit chiar prietene. Odată, într-o noapte, în timp ce adormea, Mașa i-a mărturisit mamei: așa, bunică, mi-am dorit mereu. Așa, ca mătușa Matorna. Bună, drăguță. Ofițerul de poliție a trimis orientări în toate secțiile, dar nimeni din familia mătușii Matorna nu a răspuns. Oxana a început să se îngrijoreze. Ce se întâmplă dacă bătrânica nu are nicio familie? Poate a fugit dintr-un azil de bătrâni sau dintr-un spital de psihiatrie. Sau rudele au dat-o afară din casă. Soarta mătușii Matrona o îngrijora acum mai mult decât propria ei. După ce a lucrat o săptămână în 2 schimburi, Oxana a realizat că nu mai are acea rezervă de forță tânără ca înainte. I se părea greu să lucreze în oraș, drumul lung până acolo, o zi întreagă petrecută pe picioare, mâinile mereu cojite, salariul mic. Oxana a înțeles că a venit vremea să schimbe ceva în viața ei. Să găsească o modalitate mai demnă de a câștiga bani. A făcut un tur al tuturor saloanelor în singura zi liberă. A reușit cu greu să se angajeze într-unul dintre ele. Acest salon se afla la parterul unui bloc de apartamente, în care locuia proprietara. Era foarte popular printre locuitoarele casei. Veneau aici după muncă pentru a discuta cu meșteșugarii despre problemele cu soții, copiii, la muncă, pentru a-și face o manicură proaspătă. Oxanei îi era greu să ajungă acolo. Trebuia să facă câteva schimburi cu autobuzul, microbuz, dar colectivul îi plăcea. Proprietara, o femeie veselă și plinuță de vreo 50 de ani, se purta cu meșteșugarii din salon cu o grijă maternă. În interior, muzica răsuna mereu. Proprietara se numea Aurora. A ascultat cu interes povestea Oxanei. Despre divorțul de soț, întoarcerea în sat, despre Matorna găsită la stație. Ai o viață complicată, a suspinat cu compasiune meșteșugara a Elena, făcând manicura unei cliente. Complicată și interesantă, a adăugat Aurora, terminând cu a fura. Știi ce îmi repeta bunica adesea? O viață interesantă este dată doar oamenilor interesanți, fiecăruia după puterile lui. Da, Oxana, ești puternică, a strigat din cealaltă parte a sălii coafeza Irina, apoi s-a întors către clientă. Ei, cum ți se pare? Fața ta a devenit imediat mai fresh, nu-i așa? Cât timp Oxana a fost plecată, acasă toată treaba a fost făcută de mătușa Zoia, practic s-a mutat la Șemiachini. A avut grijă de copii și de bătrânica Matrona. Aceasta din urmă nu îi inspira încredere. Cine știe ce să aștepte de la o femeie străină fără nume și pașaport? Nu degeaba ofițerul de poliție și medicii au sugerat să o ia pe bătrână și s-au mirat sincer de decizia Oxanei de a o lăsa în casa ei. Ce mamă își lasă copiii cu o bătrână străină? Murmura mătușa Zoia într-o conversație cu o prietenă la o ceașcă de ceai. E o chestiune cu mine. Mă știe de când eram bebeluș, dar asta. Dar în curând mătușa Matorna a început să-și amintească detalii utile în viața de zi cu zi. Rețete de plăcinte, algoritmul de preparare a supei. Gătea pentru copii, știa să le repare șosetele și hainele, spăla feroneria până strălucea. Mătușa Zoia a înțeles că bătrânica nu era atât de neputincioasă cum credeau ea și Oxana. În plus, cu cât mătușa Matorna lucra mai mult cu mâinile, cu atât mai multe detalii despre viața ei își amintea. Hai să luăm o pisică, a propus ea odată la masă, când Oxana s-a întors de la muncă și s-a așezat să cină. Copiii i s-au aprins ochii, au alergat la mamă. Da, mama, mămică, hai să luăm un pisoi. Oxana a râs, clătinând din cap. Pisică? Dar cine o va hrăni? Cine va curăța după ea? Cine o va învăța să folosească litiera? Eu știu să fac toate astea, a spus Matorna. Am avut cândva o pisică. Oxana a uitat de supa din farfurie și s-a uitat la bătrână. Serios? Cum era? Foarte bâlândă, a zâmbit Matorna trist. Nu-mi amintesc ce culoare avea. Pestriță. Toate amintirile parcă au devenit alb-negru. Dimineața venea să mă trezească, mă linge pe obraje, pe mâini. O pisică foarte bâlândă. Mai mult nu a putut să-și amintească nimic. Dar și această mică amintire era un progres. De la ofițerul de poliție nu erau vești. Nimeni nu o căuta pe mătușa Matorna. Sau o căutau, dar fotografiile pe care le aveau angajații erau puține. De fapt, nu știau nici numele bătrânei, nici măcar un loc aproximativ de reședință. Matorna ar fi putut veni de la capătul opus al țării. Ce sens avea să încerce să le găsească rudele aici, în oraș și în satele din jur? În timpul spălării feronerie, mătușa Matorna s-a oprit brusc.
S-a uitat în jos la Oxana. În casa mea erau feronerii atât de mari, din care lumina curgea foarte frumos dimineața, când deschideam perdelele. Oxana a luat-o de mână, ajutând-o să coboare de pe taburet. Îți mai amintești ceva despre casa ta? Matorna a oftat. Foarte vag. Era o bucătărie luminoasă cu gresie pe podea. Acolo era o grădină frumoasă. Iarna copacii erau acoperiți cu brmă și zăpadă. Vara, pe ei răsareau frunzele și florile albe. O priveliște foarte frumoasă din fereastră. Oxana a renunțat. Înțelegea că astfel de case în apropiere nu se numără. Și nu își amintea detalii mai clare, de exemplu, clădiri din apropiere. Vecinii au primit-o călduros în cercul lor, deși la început această bătrână îi deranja, părea periculoasă. Nu aprobau dorința Oxanei de a o lăsa pe Matorna. Dar ce se va întâmpla dacă mâine îi va sări mintea din nou și va jefui casele vecinilor? Cine va fi vinovat? Dar cu cât au trăit mai mult lângă Matorna, cu atât mai mult au comunicat cu ea, cu atât mai puțin le-a rămas frică. Până la sfârșitul primăverii, toți bătrânii din sat au iubit această femeie drăguță și ordonată cu voce bâlândă. Matorna era evident educată. Știa să citească și să scrie fluent. Din când în când cita clasicii. Oxana a sugerat odată. Poate ai fost profesoară? Ai predat undeva? În ochii mătușii Matorna, care erau mereu liniștiți, s-a aprins o lumină. Da, poate. Mi-am amintit acum, când m-ai întrebat despre asta. Birou. Sau clasă. Acolo mirosea puternic ca vopsea de pe pereți dintr-un motiv oarecare. Pereții erau verzi. Pe un perete era o tablă mare, toată scrisă, iar eu aveam mâinile murdare. Probabil că eu am scris-o, nu-i așa? S-a uitat cu speranță la Oxana. Șemiachina a zâmbit, mângâind-o pe Matorna pe mână. Da, așa a fost. Matorna iubea să se ocupe de copii. Îi învăța pe Anatolie să citească și să scrie. Desena cu Vasilisa diferite imagini, își amintea poezii pentru copii. Oxana, zi de zi, era tot mai convinsă că Matorna era într-adevăr un pedagog născut. Mașa își făcea temele în prezența mătușii Matorna. A încetat complet să-i ceară ajutorul mamei. Matorna explică atât de interesant, a recunoscut ea odată. Tu nu știi să faci asta, mama. În ochii mătușii Matorna apărea uneori o tristețe. Sufla adânc, uitându-se la Oxana și copii. Întreba cu voce tare. Familia. E atât de minunat. De ce nu mă caută deloc familia mea? Nu am nicio familie. Oxana zâmbea trist. Nu știa cum să o consoleze pe bătrână. Apoi a venit cu un răspuns. Până atunci, vom fi familia ta. Nu te deranjează. Matorna s-a îngrășat puțin în cele câteva luni în care a locuit cu familia Șemiachina. Oxana i-a povestit despre apariția soacrei și despre divorț. Matorna a oftat. Iată, o viperă v-a despărțit. Cred că soțul meu nu s-ar fi împotrivit să divorțeze, a zâmbit Oxana. Nu este un băiețel mic și nici un vițel, ca să fie dus din familie cu un gest de deget. Odată cu venirea verii, Șemiachini, în noua lor compunere, au început să îngrijească grădina. Au scos cioturile vechi, iarbă și urzici, au ars gunoiul, apoi au săpat mult pământul cu lopețile, au legat zâmfira și coacăzele. Au tăiat merele, astfel încât ramurile lor să nu zgârie fereastra la o adiere ușoară, speriind copiii mici. Vecinul, bunicul Mihail, l-a învățat pe Anatolie să sculpteze jucării din lemn maleabil și moale. Vasilisa mergea după Matorna prin grădină și cerea. Spune-mi o poveste. Spune-mi încă o poveste. Matorna povestea, în timp ce săpa în rândurile cu ceapă sau morcohi. Mătușa Zoia i-a dăruit Oxanei și copiilor câteva găini. Matorna a oftat. Acum, micuța Vasilisa a alergat toată ziua după găini cu un băț de salcie. Le proteja de băieții vecini, care iubeau să tragă în tot ce era viu cu praștia, și de câini. Pe rânduri au apărut primele răsaduri. Oxana a împrumutat o coasă de la vecini, s-a scăpat de iarba înaltă din jurul casei. Acum arăta aproape la fel ca pe vremea părinților ei. Pe feronerii au apărut perdele albe din dulap, spălate cu alb și ghivece cu mușcate și orhidee. Matorna nu își mai amintea viața trecută. Asta o întrista, dar își ascundea tristețea de toți. Doar seara, închizându-se în cămăruța ei, care fusese odată camera Oxanei, mai ștergea câteodată o lacrimă, uitându-se la sine în oglindă. Cine ești? Întreba Matorna reflecția ei. Cine ești, mătușa Matorna? Numele ei, inventat întâmplător de Zoia, le-a plăcut foarte mult băieților vecini. Când bătrânica ieșea ziua la magazin,
Ei o înconjurau și începeau să cânte vechea melodie: la mătușa Matorna sunt 4 fii la mătușa Matorna. Bătrânica nu se supăra, zâmbea în tăcere, așteptând să se împrăștie copiii în diferite direcții prin curți. Oxana i-a propus să-și schimbe numele, observând batjocura copiilor. Poate te vom numi Mașa sau altcumva? A întrebat ea, uitându-se cum Matorna descarcă punga cu produse. Bătrânica a râs. Nu, de ce? Îmi place numele meu. Matorna. Am văzut tot, a mărturisit Oxana în tăcere, dând din cap spre fereastră. Spăla vasele. Vrei să vorbesc cu acești copii sau cu părinții lor, ca să nu te mai supere? Matorna a clătinat din cap. Nu, ce spui? Pot vorbi eu cu ei. Într-adevăr, Oxana, nu crezi că sunt complet incapabilă și o bătrână nebună? Mai mult, Oxana nu a mai pomenit de ajutor. Matorna a învățat să se descurce cu acul, a găsit în cămară ață, a brodat vara toate prosoapele din casă, câteva perdele în bucătărie și în hol. Oxana a cumpărat vopsea. Casa a fost renovată mai întâi pe exterior, astfel încât a strălucit ca o pată roșie strălucitoare pe fundalul caselor vecine și abandonate. Apoi pe interior. Au vopsit pereții din bucătărie, din camere, au varuit soba. Matorna a vrut să picteze pereții din camera ei. Cu permisiunea Oxanei, a luat pensula în mână. A împrumutat de la Mașa guașă. Câteva zile a pictat pe perete un peisaj. A pictat noaptea, când copiii și Oxana dormeau. Iar ziua avea grijă de cei mai mici, supraveghea ordinea în casă, gătea. Și iată, în sfârșit, pictura a fost finalizată. Oxana se aștepta să vadă orice, mai puțin un peisaj executat perfect. A rămas fără cuvinte. Ce frumos! A spus, strălucind de mândrie. În cameră au intrat Mașa și Anatolie. Mașa a zâmbit, văzând în fața ei un câmp de secară înflorit. Tu ai pictat asta cu vopselele mele? Nici nu-mi vine să cred. Mătușa Matorna, ești cumva artistă? A râs Anatolie, atinând straturile uscate de vopsea cu degetul. Ești artistă, nu-i așa? Așa a apărut o nouă versiune despre trecutul mătușii Matorna. Vecinii, flămânzi după evenimente în satul pustiu, și-au inventat o distracție. O invitau pe mătușa Matorna să le picteze porțile după gustul ei, iar apoi mergeau unii la alții în vizită pentru a se lăuda cu frumusețea. În iulie, la bunicul Mihail, vecinul Oxanei, au venit nepoții. Le-a plăcut pictura mătușii Matorna. Au făcut câteva fotografii. Au cerut bunicului să-i prezinte artistului. Când au aflat povestea apariției mătușii Matorna în sat, au oferit ajutor. Voi încerca să răspândesc informația pe rețelele sociale, a spus Ivan, nepotul lui Mihail, terminând ceaiul. Pot să te fotografiez, mătușa Matorna? Matorna a zâmbit cochet, întorcându-se spre oaspete cu partea ei fotogenică. Ivan și-a îndeplinit promisiunea. Când s-a întors, a scris pe pagina lui un post despre minunata bătrână artistă din satul în declin, care a pierdut memoria și își caută familia. A trimis postarea în toate grupurile de știri. În curând, în sat au început să vină turiști. Se fotografiau cu artista însăși și cu desenele ei. Îi doreau să se reunească cu familia. Valul de agitație în jurul mătușii Matorna s-a stins toamna. Satul a redevenit pustiu, oaspeții s-au împrăștiat, treptat toată lumea a uitat de bătrână. Familia ei nu s-a făcut cunoscută. Oxana și Matorna vorbeau adesea seara, înainte de a merge la culcare. Își așezau copiii, se închideau în bucătărie, beau ceai cu biscuiți sau sandvișuri. Oxanei îi plăceau aceste conversații de miezul nopții. O considera pe Matorna o persoană apropiată, i-a povestit tot ce a tăcut atât de mult. Despre dezamăgirea ei în soț, despre dorința de a se răzbuna pe soacră. A trecut atât de mult timp, zâmbea Oxana. Și încă mă doare. Uneori mă amintesc ce s-a întâmplat cu noi, cu mine și copiii, și mă gândesc, dar poate că nu este trecutul nostru, ci doar un coșmar înfricoșător. Nu poate un tată adevărat să se comporte așa cu copiii săi. Refuz să cred asta. Matorna s-a gândit. Poate că tot ce mi-am amintit despre mine este și un vis? A ridicat spre Oxana ochii speriați. Poate fi așa? Oxana a luat-o de mână. Nu, este adevărat. Și ceea ce mi s-a întâmplat și este adevărat, din păcate. Vreau să cred altceva, dar nu poți fugi de adevăr. Toamna, Mașa s-a întors din nou la școală. Anatolie a mers și el în clasa 1. Mica Vasilisa era supravegheată în timpul absenței mamei de Matorna. Fetița și bătrânica se iubeau, se înțelegeau bine. Vasilisa i-a împărtășit noii bunici toate secretele ei.
Cum a văzut noaptea bunica, care ascundea sub perna surorii mai mari banii, dar se temea să-i spună mamei și altcuiva. Cum a văzut la televizor pe tata cu o femeie frumoasă, aveau nuntă, dar a tăcut, deși îi dorea foarte mult ca mama, Mașa și Anatolie să știe cât de rău este tata, că i-a părăsit și s-a căsătorit. De ce a făcut tata asta? A întrebat Vasilisa pe bătrână, când făceau pelmeni pentru cină. De ce ne-a părăsit? Matorna s-a făcut roșie. Ei bine, nu știu, Vasilisa. E complicat. Ne-a părăsit pentru că suntem răi, nu-i așa? A întrebat Vasilisa, tremurând din buze. Tata și bunica ne spuneau adesea că suntem răi, că mă comport prost, mama, Mașa și Anatolie de asemenea. Nu, a râs Matorna, nu din cauza asta. Atunci de ce? Pentru că tata e rău. Matorna a dat din cap. Da, probabil. Tocmai ai spus că te-a părăsit și s-a căsătorit. Cândva tata era bun, a suspinat Vasilisa, dar apoi s-a schimbat. Mașa spune că a devenit rău din cauza unei bătrâne rele. Din cauza cui? Nu a înțeles Matorna. Din cauza bunicii mele, a explicat Vasilisa, continuând să facă pelmeni. Ea e rea, zmeură, ne-a certat. Dar la început a fost bună, ca să ne îmbuneze. Matorna a tăcut. A făcut 11 pelmeni, apoi a întrebat gânditoare. Interesant, oare eu sunt bună sau rea? Vasilisa a exclamat surprinsă. Tu! Desigur, ești bună. Ești cea mai bună, cea mai drăguță, mătușa mea preferată. Bătrânica a râs. E bine că așa crezi. Altfel am auzit cum unele vecine mă numesc nebună, scăpată dintr-un spital de psihiatrie. Cine? A exclamat din nou Vasilisa. Îi voi bate pe toți. Cine te supără? Matorna, spune-mi? Oxana s-a întors acasă mai devreme. La salonul Aurora sărbătoreau aniversarea. După felicitări au lăsat meșteșugarii să plece. Oxana a auzit conversația fiicei cu Matorna. A bătut la ușă și a intrat în bucătărie. Salut! Cu ce vă ocupați? Vasilisa a arătat mândră pelmeni pe care îi făcuse. Pelmeni! Oxana a lăudat-o pe fiică, a sărutat-o și a rugat-o să se joace puțin în curte cu găinile. Apoi s-a așezat în fața mătușii Matorna și a spus serios. Ești o persoană bună. Nu contează dacă ți amintești asta sau nu. Sunt sigură. Matorna a privit-o cu recunoștință pe Oxana. Cu ocazia aniversării, Aurora a dat o primă bună celor care au muncit în mod special bine, fără plângeri din partea clienților și conducerii. Oxana a fost printre cei care s-au distins. După ce a primit banii, a fost cuprinsă de dorința de a face o baie bună în casa părinților, pentru a nu mai spăla în laian, pentru a nu mai umple continuu baia. Și de asemenea, un toalet, pentru a nu mai căuta noaptea cu lanterna. Și un sistem de apă bun în bucătărie. Unul dintre nepoții lui Mihail s-a oferit să ajute din vechea prietenie. De la Oxana se cerea doar să cumpere tot ce era necesar pentru montaj. Și iată, într-una din zilele de sâmbătă de toamnă, când era uscat și însorit, nepotul lui Mihail a adus la casa Șemiachin un tractor, a săpat o tranșe, cu permisiunea autorităților locale a făcut montajul, s-a conectat la țevile existente. Se numea Gena, lucra în oraș, la unul dintre birourile de apă. Vara lucra suplimentar, făcând apă și canalizare în case. Cu toaleta, Gena s-a descurcat ușor, dar cu baia au apărut probleme. La început, nu voia să stea dreaptă, a trebuit să găsească un instrument și să niveleze podeaua. Apoi s-a dovedit că țeava existentă diferă ca diametru de cea pe care Oxana o comandase. A trebuit să facă o returnare, să aștepte una nouă. În a 10-a zi de chinuri, Gena a promis că în curând va termina ceea ce a început. Seara a curățat totul după el, a măturat mizeria. El și Oxana s-au înțeles că Gena se va întoarce dimineața următoare. Totul va conecta, va îngropa țevile. Dar dimineața a început ploaia. Și ce ploaie! O furtună cu grindină și vânt puternic. Oxana și Gena au încercat să acopere tranșeul cu o pânză, dar vântul a smuls-o. Nu-i nimic, să plouă. Apa nu va intra în casă, striga vecinul Oxanei, încercând să strige peste vânt și tunet. Se va usca în 24 de ore, o vom îngropa. S-au împrăștiat în case. Vântul urla în coșul de fum. Ploaia lovea fără milă feroneria. Copiii s-au adunat în pat, acoperindu-se cu pături. Matorna și Oxana priveau cerul strălucitor din fereastră. Matorna clătina din cap. Ce furtună! Deodată, la urletul vântului și tunet s-a adăugat un alt sunet. Oxana nu a înțeles imediat ce se întâmplă,
dar o mașină s-a blocat sub feronerie și acum încerca disperată să iasă din noroi. A alergat la fereastra din partea opusă a casei. A văzut mașina blocată până la fund, un bărbat care o împingea din spate. Stați cu matorna, mă întorc imediat. A strigat ea copiilor, punându-și un impermeabil. Oxana a ieșit pe stradă în cizme pe piciorul gol. Noroiul, pe care l-a făcut Gena, făcea zgomot sub picioare. Locuiți aici? I-a strigat proprietarul mașinii blocate, strâmbându-se de apa care îi curgea pe față. Da, a strigat Oxana. Ce naiba ați săpat drumul și nici măcar nu ați pus un semn de avertizare? A strigat din nou bărbatul. Uitați-vă, m-am blocat până la glezne. Totul din cauza voastră. Oxana s-a pierdut. Îmi pare rău, a strigat ea înapoi. Nu am reușit să facem nimic. Această furtună a venit atât de repede. Haideți în casă. Bărbatul a rămas perplex. Ce? Haideți la noi în casă. Așteptați furtuna. Apoi vă vom scoate. Vedeți, acolo. Oxana a arătat cu degetul spre tractorul lui Mihail, care stătea la poartă. Gena vă va scoate. Nu vă faceți griji. Haideți. Bărbatul a eitat, dar, uitându-se la blugii lui murdari până la genunchi, la adidașii, la mâinile lui, a mers după Oxana. Nu l-a lăsat imediat în casă, l-a obligat să se dezbrace până la chiloți, i-a adus hainele tatălui ei decedat și o laian cu apă caldă. Oxana i-a dat imediat hainele bărbatului mătușii matorna, care le-a spălat și le-a pus la uscat deasupra sobei. Bărbatul a fost așezat la masă, i s-a oferit cartofi cu carne și salată. A mâncat timid, mulțumind gazdelor pentru ospitalitate. Și nu a mai strigat. Copiii, rușinându-se de oaspete, s-au strâns lângă matorna, s-au închis în cameră, încercând să nu facă zgomot. Matorna le povestea o poveste despre o trăsură cu arid. Furtuna nu se potolește deloc, a zâmbit Oxana. Vei avea timp să mănânci și să te odihnești. Nu te sfi. Cred că ar trebui să-mi cer scuze, a spus bărbatul, uitându-se la Oxana, care se ocupa de aragaz. Îmi pare rău. S-a adunat totul deodată. Noroiul, e furtuna. Oxana a pus ceainicul și s-a așezat la masă. Da, înțeleg. Se mai întâmplă. Și eu uneori mă răsuflu pe copii când sunt obosită. Apoi este rușinos. Aveți reparații? Oaspetele a privit cu ochii în jurul bucătăriei și a camerei mici de lângă, unde se afla cada și chiuveta. Da, îmbunătățesc puțin câte puțin casa părinților. În curând ne vom spăla nu în laian, a râs Oxana. Lăudabil, a răspuns bărbatul. Cum vă cheamă, dacă nu e un secret? Oxana. Maxim. Nu sunteți din zonă, a spus Oxana, strângând din ochi. Sunteți nepotul cuiva? Maxim a zâmbit trist. Da, sunt nepot. Îmi caut bunica. În ochii Oxanei a strălucit curiozitatea. Așa. Și cine este ea? Poate o cunosc? Maxim a povestit că bunica lui se numește Tonia Kondriakova. S-a născut în acest sat, a petrecut aici copilăria, iar apoi a intrat la universitate și a plecat în oraș. A lucrat toată viața ca profesor de școală primară. S-a căsătorit, a născut o fiică, iar recent a dispărut. Bunica are Alzheimer, a adăugat trist Maxim. Uneori uită cine este, câți ani are, fuge de acasă. Am încercat să avem grijă de ea, eu și mama. Nu am vrut să o dăm la azil. Dar nu am reușit, așa că a fugit. Am căutat în tot orașul și m-am gândit că ar putea să se întoarcă acasă. Am venit să verific. Oxana s-a oprit. Cum arată bunica dumneavoastră? Ei bine, a râs Maxim. La ce bun aceste descrieri? Cred că în satul dumneavoastră nu apar prea des bătrâne care au uitat. Cu siguranță ați ține minte una ca aceasta. Oxana s-a ridicat în tăcere și i-a spus lui Maxim. O astfel de bătrână trăiește la mine. Am găsit-o la stație. Acum se joacă cu copiii mei. Maxim a sărit în picioare. A alergat după Oxana în cameră. Ea a deschis ușa. Matorna stătea pe pat. Mașa și Vasia stăteau lângă ea, cu capul pe umărul ei. Anatolie stătea pe genunchii lui Matorna. Cu o mână o mângâia pe cap, cu cealaltă ținea o carte veche pentru copii. S-a uitat întrebător la Oxana când aceasta a deschis ușa. Când l-a văzut pe bărbat, a zâmbit. Bună ziua! Maxim a suspinat dezamăgit. Bună ziua! Aceasta nu era bunica lui. Oxana a înțeles rapid totul. A închis ușa și s-a întors către Maxim. Nu este ea, nu. Nu. Și cine este această femeie? S-a pierdut și ea? Aceasta este o poveste lungă,
a spus Oxana, făcând un gest cu mâna. Am tot timpul din lume, i-a făcut cu ochiul Maxim. S-au întors în bucătărie. Oxana a turnat încă ceai. I-a povestit lui Maxim cum a apărut Matorna în casa ei. Maxim a lăudat-o. Ai o inimă bună, Oxana. Probabil că te întrebi de ce eu și copiii trăim singuri. A întrebat Oxana. Maxim a făcut o grimasă. Te rog. Mama m-a crescut singură, fără ajutorul tatălui. Ne-a părăsit când aveam 5 sau 6 ani. Nu l-am mai văzut de atunci. Aceasta nu este o poveste nouă, a strâns buzele Maxim. Mă interesează altceva. De ce nu ai rămas în oraș? Ai decis să te întorci în sat. Aici nu este nimic. Nu le este dor copiilor de casă. Oxana a râs. Nu, copiilor nu le este dor. Nici mie. Acasă era zgomotos, periculos, singuratic. Aici este mai bine. Maxim a dat din cap înțelegător. Deci îți place viața la țară. Iar cu apă caldă în casă, mașină de spălat și cadă, îți va plăcea și mai mult. Exact. Apropo, lucrurile tale probabil s-au uscat. Deja? S-a mirat Maxim. Cuptorul este fierbinte, se usucă instantaneu. Da, nu este ca și cum ai usca șosete pe calorifer timp de jumătate de zi, a râs Maxim, luându-și lucrurile din mâinile Oxanei. Și într-adevăr s-a uscat. S-a schimbat. Între timp, furtuna s-a terminat. Pe cer a apărut un curcubeu. Au început să cânte primele păsări care au ieșit din adăpost. Matorna și copiii au ieșit din cameră. Au alergat în curte, să sară prin bălți și să vadă cum Genava scoate mașina cu tractorul. Aceasta fusese pusă pe peluza de lângă casă, unde era uscat. Oxana a adus găleți, le-a dat copiilor cârpe. Așa, haideți să o spălăm bine. Mașa, acum îți aduc covorașele. Toți bătrânii, îmbrăcați în galoși, au ieșit să afle cine este acest oaspete ciudat, care a decis să vină în sat pe drum de pământ în furtună. Maxim s-a prezentat tuturor, a strâns mâinile bărbaților. Mulți și-au amintit de bunica lui Tonia și au compătimit dispariția ei. De mult a dispărut? A întrebat Mihail, spălând parbrizul mașinii de murdărie. Maxim a stropit cu apă portbagajul curat și s-a gândit. Se pare că acum 2 săptămâni. Mihail a fluierat. Dar ce este asta? O perioadă. Bunica noastră Tonia se va întoarce. Îți dau cuvântul. Uite, Matorna noastră a dispărut aproape un an căutându-și familia. A fost arătată și la știri, și în toate ziarele, revistele au publicat-o, dar fără niciun rezultat. Asta este o tragedie, da. Maxim a privit-o pe Matorna. Fața bătrânei i s-a părut familiară încă de la început. Probabil că am văzut-o la știri, s-a gândit el. Totuși, nu putea scăpa de gândul ciudat că nu este așa. Când mașina a fost din nou curată, locuitorii i-au spus lui Maxim la revedere, i-au urat succes în căutarea Toniei și s-au împrăștiat spre casele lor. Gena a început să scoată apa din șanț pentru a termina cu țevile până seara. Maxim nu putea pleca. Drumul încă semăna cu un amestec de noroi și pietriș. Oxana i-a propus lui Maxim să rămână la ea peste noapte. El, pregătindu-se deja pentru a dormi în mașină, a acceptat cu bucurie invitația. Împreună au pregătit pentru cină varză călită cu carne de vită. Au mâncat, au ieșit afară să se plimbe înainte de culcare. Cerul după furtuna de dimineață era curat, fără niciun nor. Maxim s-a așezat pe verandă, a început să privească stelele, arătându-i lui Anatolie constelațiile. Aceasta este Ursa Mare. Unde? S-a mirat Anatolie, uitându-se cu ochii mari la ploaia de stele de deasupra. Maxim a arătat spre ladă. Anatolie a oftat dezamăgit. Unde este acolo ursul? Este ladă de baie. Maxim a râs. Și el, când era copil, nu putea înțelege de ce cineva a comparat ladă de baie cu un urs. Mie totuși mi este interesant, a adăugat brusc Anatolie. Mulțumesc că mi-ai arătat ladă. Toți colegii mei au fost învățați de tată să se orienteze după stele, astfel încât să nu aibă nevoie de busolă. Am visat mereu să învăț și eu, dar tatăl meu nu iubea asta. Maxim a ridicat sprâncenele, surprins. Ai tată? Anatolie a râs. Am avut. M-a părăsit. M-a adus aici și m-a lăsat. Maxim a privit-o pe Oxana, care se plimba prin curte cu Vasia în brațe, vorbind despre ceva cu Matorna și Mașa. Când toți s-au întors în casă, Oxana a scos din cămară o saltea groasă pe care dormiseră anterior oaspeții părinților. A adus de pe patul ei o pernă și o pătură. Maxim i-a mulțumit. A început să-și pregătească patul. Soțul tău, te-ai despărțit de el de mult?
A întrebat el, încercând să înceapă o conversație relaxată. Oxana s-a mirat. Da, a trecut un an. De ce întregi? Copiii tăi își amintesc de el. Oxana s-a rușinat. Este greu de uitat. Te-a abuzat? Te-a bătut? Oxana a dat din cap, împletind o coadă pentru noapte. Nu m-a bătut. A încetat să ne respecte, să ne iubească. A decis că copiii lui nu sunt de fapt ai lui. A renunțat la ei. S-a căsătorit a doua oară aproape imediat după divorț. Cam așa. În mintea lui Maxim a făcut click. Și-a amintit unde a văzut-o pe mătușa Matorna și a oftat. Oxana, spune-mi, ai încercat mult timp să găsești familia Moti, nu? Oxana a dat din cap. Da, mult timp. De fapt, nu mai speram să găsesc pe cineva. De ce? Maxim a ridicat privirea îngrijorată către ea. Știu cine este familia ei. Matorna o adormea pe Vasilisa, cântându-i un cântec de leagăn, când Oxana a intrat în cameră. Matorna, pot să te văd? A chemat ea încet. Matorna a mângâiat-o pe Vasilisa care dormea, i-a urat noapte bună lui Anatolie și Mașa, a ieșit din cameră, închizând ușa. Oxana a dus-o în bucătărie, unde Maxim își pregătise patul lângă sobă. El s-a uitat la bătrână care a intrat. Ești Ariina? A întrebat el. Ariina Proșivchina. L-am văzut pe fiul tău. Matorna a palidit și s-a apucat de ușă. Oxana, sprijinind-o cu grijă, a așezat-o pe Matorna la masă, i-a turnat un pahar cu apă și l-a privit cu reproș pe Maxim. Nu se face așa. El a privit în jos, rușinat. Îmi pare rău. Îmi cer scuze, Ariina, nu am vrut să te sperii. Bătrâna a băut rapid paharul cu apă, a tușit și a întrebat încet. De unde știi despre fiul meu? Maxim a povestit că cu câteva luni în urmă căuta din nou bunica dispărută și a lipit prin oraș fotografiile ei. La el s-a apropiat un bărbat în vârstă, foarte beat. A oftat. Și mama mea a dispărut. Așa stau lucrurile. Maxim, din politețe, a întrebat. Așa? Da, a spus bărbatul, scoțând telefonul din buzunar. Ai avut o idee bună cu fotografiile. Și eu am vrut, dar este prea scump. Pot să-ți arăt fotografia ei de pe telefon. O vei vedea. Maxim, din nou din politețe, a privit pe ecran. Atunci a văzut-o pentru prima dată pe mătușa Matorna. A aflat numele ei. Ești Ariina, nu? A repetat el întrebarea. Nu te-aș putea confunda cu altcineva. Ariina, privind mâinile ei încrucișate, a dat din cap. Da, sunt Ariina. Oxana a luat-o pe bătrână de mână și a întrebat. De ce ai mințit că nu ți amintești nimic? Spune-mi, Ariina, știi că nu te voi răni. Ariina a început să plângă. Oxana a așteptat cu răbdare să se calmeze, ținând-o pe Ariina de mână. A șters lacrimile. Fiul meu bea, a început ea. Probabil că ai observat și tu. Ariina l-a născut pe fiul ei într-o căsnicie fericită. La început a lucrat la o școală de muzică, iar apoi la o școală de arte. Preda MHK. A rămas orfană de vreme, a crescut într-un orfelinat. Acolo l-a cunoscut pe viitorul soț. Oleg, așa-l chema, era un om minunat. După absolvire, a început să lucreze la o fabrică. Toți banii îi investea în renovarea apartamentului pe care i l-a dat statul. Ariina a locuit mai întâi într-un cămin, a terminat facultatea, a găsit un loc de muncă. Și abia apoi s-a mutat la Oleg, după o nuntă modestă. Oleg a preluat responsabilitatea de a întreține familia, îi spunea adesea soției. Lucrează pentru suflet, dacă vrei, iar pentru tot restul mă voi descurca eu, căci sunt bărbat. Ariina a aflat despre sarcină la 30 de ani. Au încercat mult timp să aibă copii. Proșivchinii au fost la mulți medici, dar peste tot au auzit același lucru. Sunteți complet sănătoasă, încercați din nou. Și au încercat. Ca să nu se descurajeze, Ariina s-a dedicat complet muncii. Iubea toți elevii ei, toți copiii, de la cei mici la cei mari, ca pe a ei. Asta o salva. O susținea și sprijinul soțului. Oleg îi spunea soției, chiar dacă nu vei putea naște, tot te iubesc. Ești cea mai bună femeie din lume, auzi? A reușit să fie promovat. Acum nu mai era un muncitor obișnuit, ci conducea un atelier. Câștiga mai mult decât înainte, purta cască și costum de afaceri, primul din viața lui. În fiecare dimineață, Ariina îl ajuta să-și lege cravata, îl săruta, îl conducea. Apoi ea însă și alerga la stație pentru a fi la lucru la 7. Se întorcea acasă la 5, gătea cina.
Oleg se întorcea de la muncă cu mașina lui nou-nouță. Punea muzica, imediat ce ajungea în apartament. O lua pe soție în brațe și dansau, în timp ce cartofii se prăjeau, astfel încât vecinii de dedesubt veneau să se certe. Ce grădiniță este Proșivkin? Aveți cumva 13 ani? Ce petreceri și dansuri sălbatice pe timp de noapte? Oleg își cerea scuze, făcea muzica mai încet. Apoi se întorcea la soție, închizând ușa. O îmbrățișa din spate și îi șoptea la ureche. De parcă nu știu ce spun ei pe la spatele nostru. Orfanii. Pentru ei, orfelinatul este o stigmatizare. Așa că să asculte puțin mai mult. Din răutate. Ariina știa. Una dintre vecinele vorbea serios tuturor că Ariina nu poate avea copii pentru că a crescut stricat în orfelinat, la fel ca și soțul ei. Nu înțelegea cine în mintea sănătoasă ar crede o astfel de prostie evidentă, dar uneori se gândea și ea în acest sens. Poate că Dumnezeu a lipsit-o de posibilitatea de a avea copii ca o pedeapsă pentru ceva? Dar pentru ce? Cu tot bagajul ei acumulat în 30 de ani, Ariina nu putea să-și amintească niciun act oribil. Nu răspândea bârfe, nu bea, nu blestema pe nimeni, lucra cinstit, trăia cinstit. Dar copilul tot nu apărea. Dar iată că, cu câteva luni după împlinirea a 30 de ani, Ariina a realizat că este însărcinată. A mers la doctor pentru a-și confirma bănuielile. Iar seara l-a întâmpinat pe soț cu un tort. Oleg, scoțându-și sacoul, s-a mirat. Ce sărbătoare este asta? Ți-ai sărbătorit ziua de naștere, iar a mea este încă departe, a murmurat el, îngropându-se în părul soției. Ghicește, a propus jucăușa Ariina. Oleg s-a așezat la masă, a așezat-o pe soție pe genunchi, privind gânditor tortul, a început să propună variante. Te-au promovat? Nu, păcat. Te-au dat afară? Nu, dublu păcat. Directorul tău a fost dat afară? Nu, triplu păcat. În cele din urmă, Ariina nu a mai putut să reziste. Ascultă, dar ard de nerăbdare. Ajunge cu prostiile. Oleg s-a uitat la soție. A murit cineva sau s-a născut cineva? A întrebat el, îndepărtând o șuviță de pe fața ei. Ariina s-a făcut roșie. Nu s-a născut încă, dar va naște în curând. Oleg nu a realizat imediat ce a spus ea. Apoi a luat-o pe soție în brațe, a început să o învârtească prin bucătărie, a sărutat-o, a strigat, voi fi tată. Soția mea va fi mamă. Ce ziceți de asta, vecini, ce ziceți? Este uimitor, dar în acea zi nimeni nu a venit să se plângă de zgomot și nu a chemat poliția. După câteva luni, Ariina a anunțat conducerea despre sarcină. Directorul, un bărbat în vârstă, care nu prea îi plăcea femeile, a suspinat greu. Înțelegeți că va trebui să vă dau afară. Am nevoie de muncitori. Nu vreau să vă plătesc indemnizație de maternitate, să păstrez un loc pentru ca să nașteți al doilea, al treilea, al cinilea. Nu, draga mea, scrie o cerere. Ariina a renunțat. Nu îi părea rău că a pierdut locul de muncă, pentru că era absolut fericită de gândul că va naște un fiu. Ea și Oleg au aflat sexul copilului și imediat au început să caute un nume. S-au oprit la Oleg. Ce? A râs Oleg. Este un nume frumos. L-aș numi pe fiul Ariina. Este un nume minunat, dar va fi râs. Oleg Olegovici s-a născut pe 5 februarie la ora 8:30 dimineața. A cântărit puțin peste 4 kg. Asistentele, înfășurându-le, erau încântate. Un adevărat voinic. Roșu la față, mare, sănătos. O minunăție. Ceva minunat. Și cuiva îi va fi soț. După externare, Ariina s-a ocupat de copil, iar Oleg a muncit. În weekend, ieșeau împreună la plimbare în parc, lângă iaz, hrăneau rațele sau se uitau la cei care patinau. Oleg Junior a crescut sănătos, așa cum au spus asistentele. Dormea mult, mânca bine, aproape nu se îmbolnăvea. La 2 ani, Ariina l-a dat pe fiul la grădiniță, iar ea s-a angajat la școală. Acolo a lucrat până la pensie. Soțul ei a ieșit la pensie, dar nu a reușit să trăiască mult pentru sine. A murit de infarct. Și dacă, în timpul vieții tatălui, Oleg încă se mai controla, după moartea lui s-a dezlănțuit complet. Ariina nu își amintește când fiul ei a avut prima neplăcere. Se pare că în clasa a 5-a. Elev model până atunci, copilul a început să chiulească de la ore, se întorcea acasă murdar, în pantaloni rupți, cu vânătăi. Tatăl râdea. O să-ți fie bine, Ariina, este doar un băiat. Să se bată cât vrea și să facă prostii. Va crește. Totuși, timpul a trecut,
iar Oleg Junior nu se grăbea să se schimbe în bine. Mai degrabă, dimpotrivă, a început să bea, să fumeze pe ascuns. Găsind țigări în buzunarul fiului, Ariina s-a plâns soțului. Acesta, fără să stea pe gânduri, a așteptat întoarcerea fiului acasă și l-a obligat să mănânce câteva țigări. Oleg nu a mai fumat. Același lucru s-a întâmplat și cu vodka, când Oleg s-a întors acasă într-o zi beat. L-au adus acasă câțiva prieteni la fel de beți. Oleg l-a culcat pe fiu, iar dimineața i-a pus în față o sticlă de vodcă și i-a spus calm: bea. La 14 ani, Oleg a redevenit el însuși. A învățat bine, avea grijă de aspectul său, nu se mai bătea cu nimeni. Ariina și soțul au respirat ușurați. A crescut. Fericirea lor nu a durat mult. După ce a intrat la universitate, Oleg a picat prima sesiune, a început din nou cu vechile obiceiuri. Și a mers mai departe. A organizat o grupare, a amenințat alți studenți, le-a cerut bani. Oleg a fost arestat. Cu mare dificultate, tatăl l-a eliberat, a plătit o garanție uriașă, a vândut mașina. Oleg nu a simțit o recunoștință specială față de tatăl său pentru eliberare. A intrat din nou la universitate, a încercat să învețe cu note de 4 și 5, nu a mai fost sub observația poliției. A împlinit 20 de ani când tatăl a murit. Ariina avea 50. Frumoasă și înaltă, avea succes printre colegii bărbați, dar nu dorea să înceapă o nouă relație, pentru că era încă devotată soțului. Oleg a dispărut de acasă la o lună după înmormântare. S-a întors după o săptămână, murdar, șifonat, mirosind a alcool. Privind la el, vecinii dădeau din cap. Cum a putut un astfel de monstru să se nască din astfel de părinți? Scuipau ei, găsind pe Oleg dormind sub ușă într-o baltă de murdărie. Ariina se gândea uneori dacă nu cumva i-au schimbat copilul în spital. Dar înțelegea că nu era așa. Oleg era o copie a tatălui său în tinerețe. A fost exmatriculat din universitate din cauza neîndeplinirii cerințelor. Oleg nu se grăbea să-și caute un loc de muncă, nici să se căsătorească. Așa că a fost luat în armată. În timp ce își conducea fiul, Ariina se gândea că, după armată, probabil se va schimba în bine. Va fi mai disciplinat. A ieșit altfel. Oleg a fost trimis într-un punct fierbinte. S-a întors de acolo viu, fără nicio rană, în uniformă de desant. Din prima zi a început să bea. Ariina nu știa ce să facă. Fiul nu o asculta, iar la toate rugămințile mamei de a renunța răspundea cu o limbă legată. Nu-ți place? Pleacă! Cine te ține? Nu te țin. Ariina plângea, dar suporta. Se închidea în cameră când fiul și prietenii lui din armată cântau pe bucătărie și distrugeau vesela ei una câte una. O lua din secție, unde Oleg era adesea dus, uneori chiar de pe stradă. Vecinii nu o susțineau pe Ariina. Lasă-l, pierdut. Îi sfătuiau ei. E deja mare, să trăiască singur, se va descurca. Cum să-l las? Zâmbea Ariina. Este fiul meu, carnea mea și sângele meu. Oleg a împlinit 30 de ani. Arăta mai în vârstă decât anii săi. Mama părea că nu observă deloc și, deodată, a început să ridice mâna asupra ei. Ariina se apăra ușor de atacurile lui. Era suficient să se ferească, iar Oleg cădea pe podea și adormea. Dar toate acestea începeau să o enerveze. Și-a amintit de sfatul vecinilor și a decis: este timpul. A chemat poliția. Oleg a fost dus la secție. Cât timp a lipsit, Ariina a schimbat încuietorile. Apoi a pus apartamentul la vânzare. S-a mutat în apartamentul ei, despre care Oleg nu știa nimic. Părinții plănuiau să îl ofere fiului la absolvirea universității, pe care nu a terminat-o. Apartamentul a stat gol câțiva ani. Ariina a început să-l amenajeze. Apartamentul vechi a fost vândut rapid. Așa ar fi trebuit să înceapă noua ei viață. Dar deodată a aflat vești. Oleg a fost condamnat la închisoare. Ariina a promis că nu se va mai interesa de viața fiului, nu-l va salva. Dar poate oare să-și facă inima de mamă să tacă? Desigur, a mers la colonie. Oleg a primit 3 ani pentru furt. Împreună cu un prieten a jefuit un magazin alimentar. Ariina l-a vizitat pe fiul în toți acești ani. I-a adus pachete. Oleg s-a schimbat mult, a crescut, s-a maturizat, a renunțat la băutură, dar fuma ca un locomotivă. Când a fost eliberat, Ariina, încredințându-se instinctului, i-a propus fiului să locuiască la ea. Și aceasta a fost cea mai mare greșeală a ei. Ajungând din nou în apartamentul confortabil al mamei, unde întotdeauna era mâncare în frigider, unde era mereu curat, Oleg s-a dezlănțuit din nou. A început să bea. Fuma în bucătărie,
deși știa că mama nu suportă fumul de țigară. Odată, cu un ochi vânăt, a șoptit printre dinți: "Cum te urăsc! Pe tine și pe tatăl tău mi-ați stricat toată viața." Ariina a plâns. Nu aceste cuvinte le aștepta de la fiul pe care l-a salvat de atâtea ori. Oleg nu i-a cerut iertare dimineața. A plecat din nou după vodcă. Ariina a realizat că nu vrea să mai trăiască așa. Ar fi putut să vândă apartamentul, să fugă din nou de fiu. Dar puterea a părăsit-o deodată. Ură fiului îi otrăvea viața Ariinei. Așa că a ieșit pur și simplu din casă, așa cum era, în halat și papuci pe un șoset gros. Mergea unde vedea. Oamenii se fereau de ea, o priveau ciudat. Ariina se gândea: pe bună dreptate, sunt o mamă groaznică, groaznică, dacă fiul meu mă urăște. Oameni buni i-au pus o jachetă pe umeri, au dus-o în autobuz. După ce a făcut câteva ture prin oraș, Ariina s-a trezit. A coborât la stația finală. A văzut un autobuz spre orașul vecin. A decis: ce va fi, va fi. Nu avea dorința de a se întoarce acasă. S-a așezat și a plecat fără bilet. A fost dată jos la stația din sat. Ariina era atât de obosită încât a adormit. Iar puțin mai târziu, Oxana a găsit-o acolo. Ariina nu a realizat imediat ce să spună. A mințit că nu își amintește nimic. Așa a ajuns în casa Oxanei. De multe ori a vrut să recunoască totul, dar nu a avut curaj. Mi-a fost frică că mă vei da afară. Și aici mă simt atât de bine, a plâns ea. Mă simt necesară. Mă iubesc. Eu iubesc. Ce altceva îmi trebuie? Fiul meu nu mă va iubi niciodată așa cum mă iubesc acești copii. Nu vreau să-mi petrec bătrânețea în singurătate sau cu un bețiv în spatele zidului. Oxana a plâns și ea din toată această poveste. S-a ridicat. A îmbrățișat-o pe Ariina. Totul va fi bine, Ariina, nu plânge. Nimeni nu te va da afară. Te iubim și noi foarte mult. Maxim și-a strâns buzele cu vinovăție. Îmi pare rău, Ariina. Nu m-am gândit că totul se va termina pe o notă atât de tristă, cu lacrimi. Deși ar fi trebuit să-mi dau seama că nu ai fugit de fiul tău alcoolic fără motiv. Ariina a suspinat. Cum arăta? Bine. Era sătul. Era îmbrăcat curat? Maxim a zâmbit. A mințit. Da, arăta bine. Oxana i-a urat lui Maxim noapte bună. A dus-o pe Ariina în cameră. A culcat-o. S-a așezat lângă ea. Stând lângă sobă, Maxim privea tavanul alb, la plafonul rotund de deasupra capului. În fața ochilor îi apărea fața băiatului Oleg Proșivkin. Se pare că acum are 45 de ani? Părea că Oleg arăta mai în vârstă, ca un coleg de vârstă cu mama sa. Maxim s-a simțit brusc trist. A vrut să ajute această femeie. Fiul ei era evident bolnav. Dar cum? Dimineața l-a trezit sunetul vaselor. Acești copii s-au trezit mai devreme decât adulții și au venit în bucătărie după apă. Apoi a venit Oxana, a fiert câteva ouă și ovăz, i-a hrănit pe copii, a mâncat și ea. Maxim s-a uitat cu uimire la ceasul său de mână. Te trezești întotdeauna atât de devreme? A întrebat el, întinzându-se. Afară au cântat primii cocoși. Trebuie să merg la muncă în oraș. Trebuie să merg pe jos mult. Aproape 2 ore. Ies de vreme, a explicat Oxana. Iar copiilor le place să mă conducă. Mașa va fugi la școală în aproximativ 2 ore. Anatolie va merge cu ea. Vasilisa va rămâne acasă cu Ariina. Maxim a zâmbit, s-a ridicat, a început să-și facă patul. Da, aveți o viață interesantă aici. Viața oamenilor interesanți este întotdeauna interesantă, a răspuns Oxana, strângându-și părul într-un coc în fața oglinzii murdare de pe perete. Ariina a învățat-o. Maxim a spus că oricum va merge în oraș și poate o va duce pe Oxana la muncă. Trebuie să te răsplătesc cumva, a spus el. Oxana a ridicat din umeri. Dacă nu ți este greu, eu sunt doar pentru. Urăsc toate aceste schimbări, microbuzele sufocante. Perfect. Maxim a pornit mașina. Au ieșit fără dificultate pe șosea pe drumul uscat peste noapte. După o oră au fost în oraș. Maxim a propus. Poate un cafea. Tocmai ne încadrăm. A oprit mașina lângă o cafenea, a luat 2 cappuccino. Oxana s-a uitat în jur, s-a așezat pe capotă lângă el. Aceasta este strada mea preferată, de altfel. Nu te cred. Da, îmi plăcea să mă plimb aici când veneam de la muncă. Și lucra. A arătat cu degetul spre clădirea înaltă. Acolo, la etajul 5. Aveam biroul meu. Maxim a băut din cafea.
De ce nu te întorci în oraș? Oxana a ridicat din umeri. Nu știu. În sat e mai obișnuit. Maxim a tăcut puțin, apoi a spus. Semeni cu Arina. Acum înțeleg de ce v-ați împrietenit atât de bine. De ce? Amândouă vă ascundeți de probleme. A zâmbit cu ochii. Oxana a hârșuit supărat. Ce înseamnă asta? Ea se ascunde. Ba ea, ca un tren blindat, se îndreaptă spre toate problemele. Nu-i frică de nimic. Până la salon au mers în tăcere. Maxim i-a deschis Oxanei ușa, a ajutat-o să iasă. La revedere a strigat. Nu-ți fie frică, Oxana. Ești puternică, te descurci. Oxana a fost tăcută toată ziua. Aurora a observat asta. A întrebat, aruncându-i un prosop. Ce s-a întâmplat cu tine? De nu zâmbești toată ziua? Nu schimbi o vorbă cu noi. Oxana s-a trezit. Ce? Unde ești? A râs Aurora. Unde îți sunt gândurile? Oxana a făcut o inspirație adâncă, ca să-și adune curajul, apoi a început să vorbească repede. Aurora, ai făcut foarte multe pentru mine. Îți datorez multe și mi-e foarte rușine să te rog asta. Dar nu ai putea să-mi crești prețul. Aurora a râs, punând deoparte pieptenele. Interesant. Nu îți cresc prețul, dar pot să-ți dau clienți suplimentari. Te descurci? Programul e plin. Oxana a zâmbit mulțumită. Da, mă descurc. Acasă, Oxana s-a întors cu o stare de spirit mai bună. Din prag, întrebările Arinei au început să cadă peste ea. Ei, cum ți s-a părut băiatul? E bun. Ți-a deschis ușa? Te-a invitat la mic dejun? Te-a deranjat? Îți place? Oxana s-a supărat. Arin, înțeleg, s-a bâlbâit ea. A trecut foarte puțin timp de la divorț. Poate că inima ta încă mai doare la gândul la soț? Nu doare. Cu atât mai bine. E un băiat bun. Educat. Tacticos. Se vede că provine dintr-o familie inteligentă. Oxana a hârșit. Am avut deja o dată de a face cu un băiat bun dintr-o familie inteligentă. Și ce a ieșit din asta? Arina a clătinat din ochi, nedumerită. Atunci nu înțeleg. De unde atâta bucurie, dacă nu e vorba de îndrăgosteală? Oxana a anunțat cu mândrie. Mi-au dat clienți suplimentari. Mă voi întoarce puțin mai târziu decât de obicei. Uneori voi lucra în weekend. De ce? Vreau să închiriez un apartament. E timpul să mă întorc în oraș. Arina a privit în jos. Deci, te întorci? Ne întoarcem. Dacă vrei, Arina, vino cu noi. Copiii s-au atașat de tine, și eu la fel. Arina a zâmbit, a spus încet. Voi veni. Oxana a început să se dezbrace și a desfăcut cocul strâns. Băiatul vostru e bun, de altfel, a spus astăzi o prostie marca lui. Ce prostie? A răspuns din bucătărie Arina, curățând cartofii. A spus că semănăm. Amândouă ne temem de probleme și fugim de ele. Îți dai seama? Arina s-a oprit, a încetat să curețe cartofii. Ce crezi? Are dreptate. A întrebat Oxana, trăgându-și pantalonii sport. Arina nu a răspuns nimic. Copiii s-au întors de la mătușa Zina, ei o vizitau uneori pe bătrână, aduceau bomboane pentru ceai, se lăudau cu notele și desenele. Oxana a întrebat dacă vor să se întoarcă în oraș. Copiii au strigat cu o voce. Da. Mie puțin dor de mătușa Zina, a adăugat Vasilisa. Mașa a susținut-o pe soră. Da, mie dor de mătușa Zina, și de unchiul Mișa, și de nebunul Gena cu tractorul. Anatolie și Vasia au râs. Gena a fost dimineața la Șemachi, a terminat baia. Acum se putea spăla și face baie în casă, iar în bucătărie apă caldă. Arina a întrebat. Ce vei face cu casa? Ai investit atât de mult în ea, ar fi păcat să o lași. O voi vinde, a răspuns Oxana. Arina a ridicat sprâncenele. O vei vinde. Dar poți? Totuși, e cuibul tău. Oxana a privit în jurul camerei în care stăteau, a zâmbit strâmb. Aici nu a mai rămas nimic din casa mea. Casa mea e aici. S-a lovit în piept. Și încă în alte locuri. Oxana a adus fotografii vechi ale mătușii. Le-a arătat copiilor și Arinei pe părinții ei, pe ea, pe bunica. Mașa a întrebat, examinând fotografiile. Mamă, de ce nu ne-ai arătat înainte? Oxana s-a rușinat. Tatăl vostru nu-i plăceau așa ceva. Anatolie a hârșuit. Da, lui nu-i plăcea nimic, nici stelele, nici fotografiile.
Oxana și-a amintit de ceasuri. A adus din cămara o cutie, a scos din ea ceasurile mătușii cu cuc, a cerut Mașei să aducă din bucătărie un ciocan și un cuimare. După o oră, ceasul atârna între două feronerie, deasupra noptierei cu televizorul. Copiii Oxanei și Ariinei Proșivchine stăteau pe canapea în față și așteptau să treacă 10, iar cucul să apară. Ce bucurie era! Maxim, întorcându-se în oraș, a mers întâi la mama lui. Ea deținea o rețea de clinici stomatologice. De obicei, dimineața ținea o ședință operativă, apoi mergea la sală și la mic dejun. Maxim a prins-o ieșind din sală. Elena Vladimirovna, rumenă după alergare, energică, l-a îmbrățișat pe fiu. Bună dimineața, Maxic! De unde ești? A privit petele de pe blugii și tricoul lui Maxim. Din Piatâcovo, a râs Maxim. Nu sunt drumuri acolo. Bunica nu a mințit. Elena a oftat. Ai fost în acel sat? Și cum? Ați văzut fugarul nostru? Maxim a clătinat din cap cu tristețe. Nu, bunica nu a fost acolo. Dar i-am avertizat pe localnici. Îți dai seama, bunicul Mișa mai trăiește acolo. L-am văzut. Și pe nepotul lui Genaci am pescuit împreună cu el pe lac. Îți amintești? Elena a râs. L-a bătut pe spate. Hai să mergem undeva. Mi-e foarte foame. O să mă inviți la mic dejun. De asemenea, îmi vei povesti totul. S-au urcat în mașina ei, au ajuns la restaurant. Elena și fiul ei au ocupat o masă lângă fereastră. Au comandat câte o tartină cu ou poșat, o salată verde uriașă și cafea. De cafea, de altfel, Maxim a refuzat. Am băut deja capuccino dimineața. Când ai apucat? S-a mirat mama. La benzinărie ai cumpărat iarăși mizeria asta, nu? Cu o grămadă de zahăr. Maxim a zâmbit rușinat. Nu, am dus o fată în oraș, am invitat-o. Elena a strâmbat din ochi. De unde ai găsit fata asta? În Piatâcovo? Acolo. Ce fată? Îmi povestești? Poate, cândva, i-a făcut cu ochiul Maxim mamei. Le-a povestit cum a rămas blocat, cum vecinii babei Tonia l-au ajutat din vechea prietenie, i-au permis să se spele și să rămână la ei peste noapte. Elena a oftat. Da, totuși, oameni buni trăiesc în acel sat. Îmi amintesc cum bunicul Mișa ne-a adus pești mari de ziua ta. Atunci nu aveam deloc bani. Ce-i datorez? Om de aur. După mic dejun, Elena s-a dus acasă. Maxim a luat mașina, a mers la una dintre clinici pe care le conducea. S-a schimbat în pantaloni curați, cămașă, a pus un halat deasupra și a tras pe picioare Crocs. După vizită, s-a așezat la documente. A comparat mult timp raportul contabilității cu calculele sale. A mers la prânz. Toată ziua, în mintea lui se învârteau două gânduri. Primul, unde e bunica? Al doilea, Oxana. Maxim nu era un romantic. A încercat de câteva ori să-și încerce norocul pe frontul personal, dar de fiecare dată a dat peste fete care erau mai interesate de portofelul lui decât de el. Mama îi repeta fiului, va veni vremea și persoana potrivită te va găsi, nu te îngrijora. Și iată că Maxim a împlinit 35 de ani. În spate, câteva încercări de a se căsători, încheiate cu certuri. Câteva scandaluri zgomotoase, încercări de a se ascunde de presă. A decis că destinul său este munca. S-a dedicat complet acesteia, fără a reacționa la propunerile fetelor simpatice de a se cunoaște. Aproape nu ieșea din casă. Viața lui semăna cu o zi a marmotei. După muncă acasă, din casă la muncă. Elena nu se amesteca în viața fiului, știa că se va descurca singur cu timpul. O observa în tăcere, uneori suna să întrebe. Ce mai faci, fiule? Maxim răspundea invariabil la această întrebare. Minunat! Boala bunicii, care progresează rapid, l-a făcut să uite pentru o vreme de eșecurile pe frontul personal. Căuta îngrijitoare, o ducea pe Tonia la doctori, o căuta când dispărea din casă în mijlocul zilei. Și acum, la această grijă pentru bunica s-a adăugat încă una, grija pentru Oxana. Îi plăcea lui Maxim, recunoștea asta. O femeie frumoasă, inteligentă. Singurul lucru care îl deranja erau copiii. Cum vor reacționa la apariția unui nou tată? Se pare că a reușit să găsească un limbaj comun cu Anatolie. Dar cu Mașa? Dar cu Vasilisa? Ce știe despre fete? Despre cum să le crească? Nimic. Va dori Oxana să înceapă o nouă relație după tot ce a trecut, să-și expună copiii la risc? Și dacă copiii ei se vor opune, ce va face atunci?
O astfel de cantitate imensă de variabile în ecuație îl înnebunea pe Maxim. Nu știa de unde să înceapă, așa că a decis să facă ceea ce făcea de obicei în astfel de situații, să fugă în muncă. Când a spus dimineața Oxanei aceste cuvinte, a realizat brusc că vorbește și despre el. E la fel de fricos ca ea sau Arina. Ar fi minunat, a zâmbit Maxim, examinând raportul. Dacă am trăit toți împreună. Eu, Oxana și Arina. 3 fricoși sub aceeași acoperiș. Și ce le vom învăța pe copii? A suferit 2 zile, s-a certat cu el însuși că nu a luat numărul Oxanei. Iar când a obținut numărul prin unchiul Mișa, s-a certat cu el că s-a temut să sune. Maxim, ce grădiniță e asta? A râs el, privind seara în oglindă după duș. Sună pur și simplu. Spre marea sa ușurare, Oxana nu a răspuns și nu a sunat înapoi. Maxim s-a culcat. Dimineața, la micul dejun cu mama, a întrebat brusc. Mamă, cum ai reacționa dacă aș începe să mă întâlnesc cu o femeie care are 3 copii din prima căsătorie? Elena s-a anecat cu o chiflă cu unt, a început să tușească. Maxim s-a ridicat, a bătut-o pe spate. Au alergat chelnerii îngrijorați, i-au oferit un pahar cu apă. Elena a băut câteva înghițituri. 3 copii? Da, ce fel de femeie? Fata aceea pe care ai dus-o? Da, de aceea nu ai vrut să-mi povestești despre ea. Te-ai temut de reacția mea? Și de a mea. Elena a zâmbit. Fiule, ești deja un bărbat mare. Cred că știi singur dacă te descurci cu 3 copii sau nu. Nu voi înceta să te consider fiul meu, dacă se întâmplă ceva. Chiar dacă te căsătorești cu mama a 10 copii. Cel mai important, iubește-i până la capăt, nu-i trăda. Știi bine ce simte un copil pe care l-a abandonat tatăl său. Da, Maxim știa foarte bine. Încă și amintea uneori ziua aceea când tatăl a țipat la mamă pentru ceaiul rece, a aruncat ceasca în perete și a ieșit din casă, trântind ușa. Nimeni nu l-a mai văzut. Tatăl nu plătea pensie alimentară, nu participa în niciun fel la viața fiului de 30 de ani. Dar Maxim își amintea cu căldură acele rare nopți de vară când tatăl, treaz și bun, îi povestea despre constelații, arătându-le cu degetul. Îl iubea în continuare, în ciuda faptului că îl considera un trădător. Ar dori să se confrunte din nou cu o astfel de atitudine? Niciodată. El și mama au ieșit din restaurant pe parcare, când a sunat Anna, menajera casei lor, îngrijorată. Elena Vladimirovna, s-a întors Tonia noastră, e acasă și mănâncă. Elena i-a spus repede fiului. Bunica s-a întors. Au alergat acasă. Tonia, într-adevăr, stătea în bucătărie, mâncând cu dexteritate vafe cu furculița și cuțitul. Văzându-și fiica și fiul, a zâmbit larg. O, sunteți acasă! Elena a alergat la mama ei, a îmbrățișat-o, a sărutat-o pe părul ei alb. La fel a făcut și Maxim. S-au așezat lângă ea. Mamă, unde ai fost? Ți-a spus ceva? S-a adresat Elena Annei. Nu, a răspuns ea. Nu spune nimic. Tace ca un partizan. Cine te-a adus? A întrebat Maxim. A venit singură. Cu taxiul. A fost întâmpinată de paznici. Au plătit șoferul. Trebuie să le returnăm banii, a cerut Elena fiului, iar ea a sărutat mâinile mamei. Mamă, ce n-ai făcut? Ne-ai speriat, nepoată. Tonia a zâmbit viclean. Maxim a returnat paznicilor banii pentru taxi, le-a dat puțin în plus, pentru ingeniozitate și generozitate. Când s-a întors, Tonia dormea pe canapea în sufragerie. Elena i-a spus fiului. Voi rămâne cu ea, iar tu pleacă. Astăzi e o mare adunare în corpul principal. Mergi în locul meu. Dacă te întreabă despre protezare, taci, nu reacționa. Spune că mă ocup eu de această problemă. Înțelegi? Maxim a dat din cap, a plecat la clinică. S-a întâlnit cu medicii șehi ai orașului la ședința lunară. A raportat despre numărul pacienților și câștigurile. Din sală a venit o întrebare. Când veți începe să trimiteți pacienți pentru protezare prin asigurare? Sau veți continua să vă ocupați singur de asta? Maxim a zâmbit. Nu sunt competent în această problemă. Ar fi mai bine să vă adresați directorului rețelei. S-a întors acasă târziu. Mama stătea în bucătărie, vorbea cu Anna și celelalte menajere. Din bucătărie se auzeau râsete și explozii de râs. Maxim, zâmbind, a deschis ușa. Apoi a decis că trebuie neapărat să-l invite pe acest bărbat la o întâlnire. S-a speriat atât de tare, încât a dus-o pe mama acasă în 15 minute în loc de cele 40 promise. A râs Elena,
iar împreună cu ea și toate celelalte. L-a observat pe fiul ei. "O, fiule, aici povestesc aventurile mamei. Vrei să asculți? Anna, dă-i ceva de mâncare. Și mie ceva de băut. Dacă vrei, toarnă-ți și ție." Tonia a decis să meargă în oraș cu 2 săptămâni și 2 zile în urmă, pentru că, trezindu-se dimineața, s-a uitat în oglindă și și-a amintit. Cândva am avut o pălărie superbă cu margini mici și o mică floare din catifea pe o parte. A avut ideea să găsească această pălărie și să o poarte astăzi. Tonia a răscolit dulapul ei. Pălăria nu era acolo, desigur. Atunci nu a găsit nimic mai bun decât să meargă în oraș și să cumpere una exact ca aceea. Unde? Tonia își amintea exact adresa magazinului care se închisese cu mai bine de 20 de ani în urmă. S-a îmbrăcat cu o haină, o căciulă, mănuși, a luat o umbrelă, a ieșit încet din casă pe ușa pentru servitori. A mers la stația de autobuz. Magazinul fusese demolat cu câțiva ani în urmă. Acum, în locul lui, se înălța o stație de autobuz. Tonia a coborât la stație, a realizat că nu recunoaște împrejurimile, s-a speriat. A întrebat trecătorii cum să ajungă la magazin. Cei mai în vârstă au decis că Tonia se referă la centrul comercial de pe strada vecină. Au trimis-o acolo. Tonia a ajuns la centrul comercial, a hoinărit acolo câteva ore, a încercat înghețată la degustare și a decis să se întoarcă acasă. Dar a uitat complet adresa. În schimb, și-a amintit brusc adresa celei mai bune prietene, Sveta, cu care îi plăcea cândva să facă teme împreună. Era doar o mică problemă. Sveta locuia în Piatıkovo. Casa ei fusese de mult acoperită de iarbă, stătea abandonată. Dar oamenii la care Tonia a întrebat cum să ajungă pe strada Smorodințev au fost complet ignoranți. Au pus-o pe bătrână pe autobuzul potrivit. Au întrebat: "Bunică, te-ai rătăcit? Ai bani?" Tonia a recunoscut cinstit: "Nu am bani, dar știu sigur că acolo locuiește prietena mea. Ea mă va întâlni și mă va ajuta să mă întorc acasă." O femeie binevoitoare a decis, pentru orice eventualitate, să o însoțească pe bătrână. A plătit pentru ea. Desigur, când au ajuns la adresa menționată de Tonia, au văzut un bloc de apartamente. Tonia a realizat că s-a înșelat din nou. Cum așa? Aici era cândva o casă, mică, cu feronerie. Femeia a oftat, a dus-o pe Tonia la ea. A hrănit-o, a culcat-o, a sunat la poliție. Câteva zile, ofițerii de poliție au încercat să găsească rudele lui Tonia. A trecut o săptămână. Tonia s-a acomodat la noua prietenă. Aceasta era pensionară, dar lucra câteva zile pe săptămână la teatru ca iluminator. De fiecare dată când ieșea din casă, închidea-o pe Tonia cu cheia și o avertiza: "Nu pleca nicăieri cât timp nu sunt, altfel te vei pierde." Tonia nici nu se gândea să plece. Dar acum o săptămână, la acea femeie a venit neanunțat nepoata. A deschis ușa cu cheia ei, l-a văzut pe Tonia, s-a speriat. Tonia s-a speriat și ea. În timp ce nepoata încerca să sune disperată la bunică și, destul de bine, la poliție, Tonia s-a îmbrăcat și a fugit. Își amintea că casa ei era mare, cu o livadă de mere. Întreba trecătorii: "Cum ajung la casa cu livadă?" Nu o înțelegeau, se fereau de ea. Apoi a întâlnit o asistentă medicală. A întrebat-o pe Tonia dacă își amintește numele ei. Și bătrâna a răspuns, zâmbind: "Da, mă cheamă Tonia." Asistenta a înțeles totul. A decis că casa cu livadă despre care întreba bătrâna nu era altceva decât o clinică pentru bolnavi mental. A dus-o pe Tonia acolo, dar în baza de date nu au găsit-o, iar fără documente nu au putut să o primească. Asistenta a fost nevoită să o adăpostească pe fugară. Tonia i-a plăcut și în această casă, unde o hrăneau bine, îi făceau masaj bun înainte de culcare. Asistenta a anunțat poliția, iar ofițerii de poliție au început din nou să o caute pe Tonia. Ieri a urmărit știrile, a văzut un reportaj despre adunarea de astăzi, a recunoscut printre medici fiica, a reținut numele și prenumele ei. Apoi a găsit în cartea de adrese adresa, sunând la câteva case. La telefon a răspuns Anna, a înțeles imediat că sună Tonia. A întrebat-o: "Tonia, e cineva prin preajmă?" "Nu," a răspuns bătrâna. "Toți au plecat." "Nu pot să chem un taxi dacă nu știu adresa," a explicat Anna. "Hai să așteptăm să se întoarcă acea femeie." Tonia a hârșuit supărat. "De ce să chem un taxi? Pot să-l chem singură." A învârtit adresa necesară în ghid, a pus receptorul jos, în ciuda tuturor rugăminților Annei de a nu face asta. Apoi s-a îmbrăcat, a băgat ghidul în buzunar și a ieșit, închizând ușa în urma ei.
Afară a găsit primul taximetrist care i-a ieșit în cale. I-a băgat în față adresa marcată. Mă duci acolo? Șoferul a introdus adresa în navigator. A ridicat din numeri. Te duc. 40 de minute. Bunică. Plecăm. Tonia a fost de acord. Taximetristul era viclean. A început să o plimbe pe bătrână în cerc, ca să-i crească contorul, pentru că știa că zona în care mergea Tonia era considerată elită. Și bătrâna era îmbrăcată cu pretenții de lux. Tonia a realizat că o păcălesc când a văzut pentru a treia oară aceeași intersecție. Deodată și-a amintit. Exact așa o plimbase în cerc un pretendent, acum deja decedat. Tonia s-a întâlnit cu el acum câțiva ani. Acest gentleman în vârstă fusese cândva proprietarul unei mari rețele farmaceutice, dar s-a retras la pensie, a predat conducerea copiilor. În timpul liber îi plăcea să se plimbe prin oraș cu șoferul său personal. S-a întâlnit cu Tonia la aniversarea fiicei ei, Elenei. Au fugit de la acea sărbătoare pentru a se plimba în cerc prin orașul gol noaptea și a-și aminti de tinerețe. Tonia a crezut că acest taximetrist în vârstă ar putea deveni noua ei iubire, având în vedere că o curtează la fel ca fostul ei cavaler. L-a umplut de complimente și i-a propus să iasă la o întâlnire. Taximetristul s-a rușinat de atâta avans, a dus-o pe Tonia acasă, a lăsat-o jos și a fugit repede. E totul în regulă cu ea? A întrebat la final Maxim. Elena, puțin amețită, a râs. E fericită, Maxic? Maxim a intrat în camera bunicii, a văzut fața ei fericită dormind. Și s-a gândit că așa trăiesc, probabil, oamenii cu adevărat curajoși. Dimineața i-a spus mamei, când aceasta își vopsea buzele în oglindă în hol. Astăzi am liber, voi merge în Piatăcovo. Elena s-a uitat la el cu suspiciune. E vopsit cu miere, sau ce, în acest Piatăcovo? Vreau să vorbesc cu Oxana. Elena s-a întors spre fiul ei. O cheamă Oxana. Pe acea femeie cu 3 copii? Maxim a zâmbit. Da, Elena a râs. Ești îndrăgostit de ea până peste cap. Cer să ne prezinți. Poate, cândva, a râs Maxim, deschizând ușa. Elena a făcut o mișcare cu rujul, în glumă. Termină deja. Pe tot drumul spre sat, Maxim a repetat în minte conversația cu Oxana. Astăzi avea liber. Maxim s-a oprit la casa Șemachi. A ieșit din mașină și a văzut în curte pe Mașa și Anatolie jucând badminton. Salut! Le-a făcut cu mâna. Anatolie a alergat spre poartă. Maxim! Mama! A venit Maxim! Maxim l-a ridicat pe băiat în brațe, l-a îmbrățișat. Mașa a întrebat. Ați găsit-o pe bunica? Din casă a ieșit Oxana. Maxim l-a lăsat pe Anatolie jos, s-a apropiat de ea. Bună ziua! Bună ziua! A zâmbit Oxana. Cum au decurs căutările? Au avut succes. Bunica s-a întors acasă, a confirmat Maxim. Aș dori să vorbesc cu tine, Oxana. Ai timp? Toți au intrat în casă. Maxim le-a dat copiilor ciocolată, pe care o cumpărase înainte de plecare. Ea a avertizat. Numai să nu mâncați prea mult. Și imediat după aceea să vă spălați pe dinți. Dacă nu vreți ca un bărbat rău, ca mine, să vă umple apoi de găuri. Copiii au ieșit afară. Oxana s-a așezat lângă Maxim la masă și a scos căciula. Deci ești stomatolog? Da, o profesie bună, ajuți oamenii. Maxim a zâmbit. Așa și tu ajuți oamenii. În ce fel? Faci femeile și mai frumoase și mai fericite. Oxana a fost de acord. Cred că așa e. Eu am visat să devin stomatolog de mic. La 6 ani am învățat structura dinților dintr-o veche enciclopedie. Mama mea glumește că a decis să devină stomatolog pentru că eu eram în burtica ei și controlam toate dorințele. Oxana a râs. Eu am iubit să mă ocup de cosmetice de mic. Mă machiam ca vecinele. Îmi plăcea. Și acum îmi place. A eitat puțin. Am cerut să-mi dea mai mulți clienți. Economisesc bani pentru chirie. Vreau să închiriez un apartament în oraș, să-mi mut copiii și pe Arina acolo. Maxim a ridicat privirea spre ea. Oxana, trebuie să-ți cer iertare. Pentru ce? Te-am numit fricoasă. Nu e așa. Ești o femeie foarte puternică și curajoasă. Oxana a zâmbit. Mulțumesc. Îmi placi, a spus Maxim. Oxana și-a strâns sprâncenele. Ce? Ne cunoaștem doar de câteva zile. Și deja îmi spui așa ceva? Înțeleg că e ciudat, a liniștit-o Maxim. Dar de ce să nu încercăm? O voi regreta dacă nu propun. Am 3 copii, i-a reamintit Oxana. Maxim i-a întins mâna pentru o strângere de mână.
Știu. Să încercăm. Dacă nu va funcționa, ne vom despărți peste un an. Fiecare va merge pe drumul său. Pe mâini. Oxana i-a strâns mâna. Pe mâini. Au mai vorbit puțin, iar Maxim a plecat. La toate întrebările mamei acasă a răspuns cu marca sa poate, cândva. A luat decizia de a se muta, de a-și cumpăra o locuință, de a începe să o amenajeze. Elena nu se mai sătura să-i mulțumească lui Oxana pentru asta, deși nici măcar nu o văzuse. Doamne, binecuvântează această femeie care l-a făcut pe fiul meu să iasă din cochilie și să înceapă să trăiască. Fiule, repetă după mine. Maxim a ales o casă cu 2 etaje la marginea orașului, cu o grădină mare, ca în casa mamei și a tatălui vitreg. O amenaja treptat, se ocupa de afacerile clinicii, iar în weekenduri mergea să o viziteze pe Oxana. Ea s-a mutat în oraș. Închiria un apartament aproape de salonul unde lucra. Participa constant la cursuri pentru a-și îmbunătăți abilitățile. Participa la concursuri. Casa părinților a vândut-o lui Gena, care a recunoscut că de mult timp pusese ochii pe ea. Dar a adus cu ea în apartament câteva lucruri de suflet. Ceasuri, fotografii și câteva vase ale părinților. Arina locuia cu Shemaki. De câteva ori Maxim a propus să vorbească cu fiul ei. Să-l aranjeze pentru tratament într-o clinică bună, dar Proșivchina a fost neclintită. Nu sunt grijile tale, Maxim. Lasă. Nu poți salva pe toată lumea. Maxim s-a lăsat, dar doar cu vorba. Nu a mai discutat cu Arina despre reabilitarea lui Oleg, dar totuși l-a vizitat. Oleg era beat, ca de obicei. Locuia în apartamentul mamei, pe care l-a transformat într-o mizerie. Vorbind cu vecinii, Maxim i-a convins să scrie o plângere colectivă. L-au trimis pe Oleg la tratament forțat. În absența lui, Maxim a schimbat încuietorile, a angajat o firmă de curățenie, iar mai târziu a întrebat-o pe Arina, când s-a întâlnit cu ea pe terenul de joacă de lângă casă, unde era cu Mașa, Anatolie și Vasilisa. Ați dori să vindeți apartamentul? Fiul dumneavoastră, așa cum am aflat de la vecini, este în tratament forțat, iar apartamentul stă gol. Arina s-a înfuriat. Maxim, tu totuși ai fost acolo. De ce? Te-am rugat să nu o faci. A meditat puțin. Ce se întâmplă cu apartamentul? El, probabil, l-a distrus? Nu, e curat acolo, a răspuns Maxim, scoțând din buzunar cheile. Am schimbat încuietorile. Iată, aceasta este a dumneavoastră. Dacă doriți, puteți să-l luați pe fiul dumneavoastră acasă, să locuiți cu el, sau să vindeți apartamentul, sau să locuiți în el, este decizia dumneavoastră. A lăsat-o pe Arina în gânduri și a plecat cu un buchet în mână să o întâlnească pe Oxana de la muncă. Aceasta s-a îmbunătățit. A început să se îmbrace astfel încât să-și pună în valoare calitățile. Se machia ușor dimineața, pentru a nu fi o cizmăreasă fără cizme. Aurora a observat că meșteșugul ei a depășit de mult salonul de la marginea orașului. A vorbit cu o prietenă care lucra în centru, făcând machiaj pentru ședințe foto. Aceasta i-a arătat portofoliul Oxanei, proprietara salonului. A fost invitată pentru o perioadă de probă. Oxana a abordat această oportunitate cu toată responsabilitatea. Și după o lună a devenit make-up artist permanent. Veniturile ei au crescut de câteva ori, iar încrederea în sine a apărut. S-a gândit la visul de a avea propriul său cabinet și a promis că în următorii 5 ani va deschide unul și își va face un nume. Maxim se mândrea cu succesele ei. Se lăuda adesea mamei. Ea a participat astăzi la filmarea unui videoclip. Uite ce frumusețe! Elena se uita la ecran, purtând ochelarii. Sufla mereu. Când îl vei prezenta pe fiul tău? În curând, a zâmbit Maxim. Renovarea casei lui era aproape finalizată, dar doar la etajul 2, în dormitoare. La parter domnea haosul. Maxim se spăla în baie fără faianță, își gătea în cuptorul cu microunde, dormea pe o saltea gonflabilă și visa cum se va schimba totul aici în câteva luni. Cel puțin, așa promiteau constructorii. După multe gânduri, Arina a vândut apartamentul. A dat banii în administrarea Oxanei, deși aceasta era categoric împotrivă. Eu locuiesc cu tine, a răspuns Arina la obiecția ei. Și am tot ce-mi trebuie. Nu am nevoie de bani, iar tu ești tânără. Dacă vrei, cheltuie pentru tine, ia pentru copii, să le fie de folos. Nu știi niciodată cum se va desfășura viața, ce îți va aduce. Oxana a deschis un cont pe numele Arinei. În fiecare săptămână, ea retrăgea puțin și dădea bani copiilor pentru cheltuieli. A vizitat fiul în clinică. Oleg a fost codificat. Nu a mai băut de 4 luni. S-a apucat de broderie, deși la început a rupt și metalul,
A încercat de câteva ori să fugă, a amenințat medicii cu procese, s-a aruncat asupra lor, dar apoi s-a liniștit. În fiecare săptămână, la pacienți venea un preot, părintele Alexandru. El vorbea cu ei, îi spovedea. Oleg la început tăcea în timpul acestor întâlniri, iar apoi a întrebat odată: Părinte, spune-mi, de ce mama mea trăiește o viață bună, iar tatăl a avut o viață bună, iar eu nu pot? Preotul a zâmbit. Fiecare are calea lui. Nu poți trăi viața părinților tăi, ai propria ta. Au început să vorbească din ce în ce mai des. Arina a venit la întâlnirea cu fiul exact când acesta se spovedea. Părintele Alexandru a văzut-o pe femeie la intrarea în capelă și l-a întrebat pe Oleg: Este pentru tine? Oleg s-a întors și a râs de bucurie. Mama! S-a aruncat spre ea. Arina l-a îmbrățișat pe fiul ei, l-a sărutat pe obraz. Bună, Oleg! Mama, ești bine? Te-am căutat. Am crezut că ți s-a întâmplat ceva groaznic. De ce ai plecat? Arina nu știa ce să răspundă. Adevărul era prea dur. Mama, dacă vrei să mă iei acasă, eu nu mă voi întoarce, a declarat brusc Oleg. Arina s-a mirat. Așa. Locul meu este aici, a zâmbit el. Aici mă simt bine. Cred că vreau să mă fac călugăr. Sau să mă pregătesc pentru diacon. Asta este calea mea. Toți au fost invitați la masă. Părintele Alexandru s-a prezentat, a dus-o pe Arina deoparte. Fiul dumneavoastră este bolnav, a spus el, lăsându-și capul în jos cu tristețe. Este bolnav și nu este adaptat la viața lumească, la viața obișnuită. Dacă va ieși, se va pierde din nou, va cădea. Știu, a răspuns Arina. Nu-l voi lua. Voiam doar să-mi văd fiul, părinte Alexandru, să mă asigur că este bine. Preotul a zâmbit. Dar dumneavoastră? Sunteți bine? Arina a început să plângă, a dat din cap. Cum poate fi bine, ca mamă, când fiul meu, singurul meu fiu, este aici? Părintele Alexandru a bătut-o pe spate, a dus-o la o bancă. Ei. Puțin mai târziu, când Arina s-a liniștit, a repetat cuvintele sale. Fiecare are calea lui, Arina. Unora le este dat să cunoască fericirea maternității, altora tristețile ei. Nu încercați să schimbați ceea ce este dat. Eu sunt de vină că el este așa, a început din nou să plângă Arina. Nu l-am iubit suficient. Eu și soțul meu nu l-am iubit suficient. Părintele Alexandru a zâmbit. Ceea ce este, nu poate fi evitat. Te-au iubit părinții, Arina? Arina și-a amintit de copilăria ei înainte de casa de copii. Strigăte nesfârșite, scandaluri și beții. Nu, ei nu m-au iubit. Dar ai crescut și ai devenit o persoană bună, a ridicat mâinile preotul. De ce? Arina l-a privit cu recunoștință, i-a strâns mâna. O vizita pe fiul ei o dată pe lună. Oleg a devenit diacon, așa cum și-a dorit. A locuit la biserică sub protecția părintelui Alexandru. Oxana s-a gândit să-și cumpere propria locuință. Venitul ei îi permitea să ia un credit ipotecar. Și aveau și bani din vânzarea casei părinților. Ar fi fost suficient pentru avans. În timpul liber, se plimba prin centru, examinând casele care se aflau aproape de salonul unde lucra. Lângă una dintre acestea a văzut brusc o față cunoscută. Dar nu a reușit să înțeleagă imediat cine este acea fată. S-a apropiat, s-a prezentat. Bună ziua! Bună, a zâmbit fata. Oh, dar tu lucrezi aici, nu? La salonul Mașei. Admir lucrările tale. Mulțumesc, a spus Oxana, rușinată. Cu siguranță voi veni odată. Fata s-a urcat într-un cabriolet. La revedere! Și atunci Oxana și-a amintit. Tocmai vorbea cu noua soție a lui Egor, era Elena Mirnaia, prezentatoare de televiziune. Oxana a aruncat o privire spre casa din care ieșise fata. Deci, acum locuiește aici Egor. La ea s-a apropiat un portar. Bună ziua! Pot să vă ajut? Da, a răspuns Oxana. Îl caut pe Egor Rogov. El locuiește aici, nu? Portarul a ridicat din numeri. Oh, nu. Îmi pare rău. Nu avem locatari cu acest nume. Oxana s-a încruntat. Dar nu cumva soția lui a ieșit acum din casa dumneavoastră, Elena Mirnaia? Portarul a zâmbit în barbă. Da, a fost ea. Dar vă asigur că nu are un soț pe nume Egor. Oxana, șocată de descoperire, i-a mulțumit portarului. Apoi s-a așezat la o masă într-o cafenea din apropiere. Așteptând cafeaua, a început să caute frenetic pe internet biografia fostului soț și a Elenei. Au divorțat?
Oxana a ridicat sprâncenele, surprinsă. Ce știri? S-a dovedit că Elena a aflat despre infidelitatea soțului și a divorțat de el. Conform condițiilor contractului de căsătorie, Egor trebuia să-i plătească o sumă mare ca penalizare. Firma lui a dat faliment, dar Oxana nu a reușit să afle ce s-a întâmplat cu el. Și asta o interesa puțin. În curând a venit Maxim, a dus-o pe Oxana acasă. Ea i-a povestit despre căutările ei pentru o nouă locuință. Maxim a zâmbit cu șiretenie. Am o variantă. Te voi duce să o vezi în weekend. Oxana a așteptat cu nerăbdare sâmbăta. Maxim a venit să o ia, iar când Oxana s-a urcat în mașină, a întrebat surprins. Unde sunt copiii și Arina? Dar noi ce? Îi luăm cu noi? Nu a înțeles Oxana. Desigur. Sau tu te-ai gândit să locuiești separat de ei? Să vină și ei să vadă. A trebuit să aștepte puțin până când Arina și copiii au ieșit din bloc și s-au așezat pe bancheta din spate. Ei bine, hai să mergem, a ordonat Maxim, întorcând cheia. El a dus întreaga familie a Oxanei într-un complex de case, iar la intrare, Oxana a râs. Maxim, glumești? Nu voi câștiga niciodată în viața mea pentru o astfel de casă. Nu sunt atât de scumpe, a replicat Maxim. E departe să ajungi la salon, a spus Oxana. 30 de minute, a ridicat din numeri Maxim. Am cronometrat. Maxim s-a oprit lângă o casă cu o grădină frumoasă. Arina și copiii au ieșit din mașină și au rămas fără cuvinte. Maxim le-a făcut un tur. În casă erau 5 dormitoare, câte unul pentru fiecare. O cameră imensă cu șemineu la parter, unde ar fi fost atât de plăcut să întâmpini anul nou. În bucătărie ai putea găti chiar acum ceva. Arina s-a mirat. Așa se vând acum casele. Direct cu vesela. Anatolie a văzut sub canapea în camera de zi ceva ciudat. S-a plecat în 4 labe și a scos o șosetă roșie. Uitați, cineva a pierdut o șosetă, a râs el, dând descoperirea lui Maxim. Acesta a ascuns șoseta în buzunar. Este a mea. Cum adică a ta? Nu a înțeles Oxana. Au răsunat pași. A sunat clopoțelul de la ușa de intrare. Oxana a privit în coridor, a văzut o femeie îngrijită de aproximativ 60 de ani, îmbrăcată într-un costum alb. Aceasta a strigat cu bucurie. Oh, Oxana! Și s-a aruncat să o îmbrățișeze. Oxana a îmbrățișat-o la rândul ei, întrebând. Ne cunoaștem? Nu! A strigat indignată femeia. Încă nu, deși acest nenorocit a promis să mă prezinte ție acum un an. Oxana s-a uitat la Maxim. Nu înțeleg. Aceasta este mama mea, a prezentat-o Maxim pe intrată. Elena Vladimirovna. Iar aceasta este Oxana a mea. Cunoaște-o, mamă. Încântată de cunoștință, a zâmbit Elena. Ei bine, acum tu îmi vei spune, fiule, de ce ai avut nevoie atât de urgent să mă vezi aici astăzi? Ar fi trebuit să mă anunți. Maxim s-a apropiat de mama sa, a dus-o la canapea, a așezat-o pe aceasta. A cerut Arinei și copiilor. Vă rog să luați loc. Ei înțelegeau că în fața lor se va întâmpla ceva interesant și important. Ascultător, liniștit, s-au așezat pe locurile libere. Oxana voia și ea să se așeze, dar Maxim a oprit-o. Nu, tu ai nevoie aici. Oxanei i s-a tăiat respirația. Și-a amintit cum fostul ei soț, Egor, i-a făcut propunerea. A intrat în panică. Nu cumva. Maxim a scos din buzunar un inel, s-a așezat în genunchi. Elena a strigat slab. Doamne! Maxim s-a uitat la Oxana, a luat-o de mână. Oxana, ne cunoaștem deja de un an. A început el, tusea. Am decis că dacă în decurs de un an nu va fi clar în legătură cu noi, ne vom despărți. Așa că vreau să te întreb, vrei să fii soția mea? Oxana a plâns. Da. Maxim i-a pus inelul pe deget. Mașa și Anatolie au strigat de bucurie, s-au aruncat spre mama lor și Maxim. Vasilisa a rămas pe canapea cu Arina zâmbitoare, întrebând. Ce s-a întâmplat? Elena s-a apropiat de cuplu, l-a sărutat pe fiul ei și pe logodnică. Doamne, cât de fericită sunt! A spus ea Oxanei. Fiul meu se căsătorește. Nunta a avut loc după 3 luni pe peluza din fața acelei case. Cu câteva zile înainte de ceremonie, Oxana a aflat că așteaptă un copil de la Maxim. I-a spus în glumă după ce a anunțat această veste fericită la micul dejun. Va trebui să construim încă o casă. Da, chiar 10. A râs Maxim, sărutându-și soția. Nu-mi pare rău de nimic pentru tine și copii. După nuntă, la salonul unde lucra Oxana, a venit Elena. A cerut să-i facă un machiaj. Și a întrebat brusc.
De ce nu mă întregi despre Egor? Oxana s-a rușinat. Deci știi? Glumești. Desigur. M-am îngrijorat atât de mult că am distrus familia ta prin apariția mea. Am văzut de multe ori fotografiile voastre de la proces. Și m-a enervat totul atât de mult. Oxana a zâmbit. Asta e trecutul. Dar copiii sunt ai lui, s-a indignat Elena. Se vede și fără niciun test. Toți trei sunt copii a lui. Fosta soacra voastră a considerat altceva. Elena a zâmbit ciudat. Da, o persoană groaznică. A încercat să-l căsătorească pe tatăl meu. Din fericire, el este o persoană înțeleaptă. Oxana s-a gândit, aplicând fardul de ploape. De ce atunci a permis să te căsătorești cu fiul ei? A fost împotrivă, a râs Elena. Eu am insistat pentru nuntă. Oxana a rămas cu gura căscată. Tu? De ce? Ce ai găsit la el? Pur și simplu am vrut să mă răzbun pe acest nenorocit pentru tot ce a făcut ție, a răspuns Elena. Oxana a început să se ocupe de buze. Când machiajul a fost terminat, Elena i-a mulțumit, a îmbrățișat-o la revedere. Oxana a întrebat. Ai glumit, nu? Elena a ridicat din umeri, jucăuș. Probabil. Oxana nu a aflat niciodată dacă căsătoria Elenei cu Egor a fost încheiată doar pentru a se răzbuna pe el, lăsându-le fără un bănuț. Dar într-o zi a văzut-o pe fosta soacră. Aceasta vindea clătite, cântând o melodie în engleză.